Vezi, bă, da, bine, știu multe cu fi. Gata, suntem live. Ia să vedem dacă apare. Suntem, nu suntem. Nu să nu fim. Da, dă refresh ia. Da, mă, uite. Și fresh. Da, suntem live. Ah, mă, ai o problemă, omule. Ce problemă? Nu știu, să pui microfon din greșeală, dar îmi Ah, sparg urechile de fiecare dată când o faci. hai să jucăm. Ce facem? Că suntem nubi. Ai mai jucat? N-ai mai jucat. Nu am mai jucat. Am No. mai jucat ăla. Hai Wingman așa de încălzire. Am mai jucat duminică seara, mi se pare. Păi duminică am jucat PUBG. sau n-am jucat? PUBG am jucat eu. Ah. Nu știu cât de mult mă ajută, dar... LOL, avea o animație asta de cu teroristul, știi, că i-am pus bomba să aibă în mână pe dashboard. Știi? Oh, Și a aruncat-o în aer și era să-i pice din mână. ah. E interesant că sunt și animații mai... Da, mai ca nici șmechere. Da. Adică un cuțitul, din câte știu atunci când îl scoți, ai o șansă, nu știu cât la sută, dar ai o șansă să te tai. Să te tai? Da, să te tai caracterul și te faci așa cu mâna, știi, de parcă... Ia, vreau să apusei cuțitul să văd. Da, de ce Nu, când ies de nu pe cuțitul ăla. Cuțitul, cu alt cuțit. custom? Da, Ah. cu care poți să-l cumperi dacă Bă, de dorești. ce când ies dau alta, mi se oprește imaginea? Încerc să văd aici. Păi cam așa sunt la toți. Și la unii când nu se, dacă nu se opresc, dacă nu se oprește imaginea, ăsta, nu le mai merge sunetul din joc. Ah. Da. Ai văzut că și la ZZ, când dau alt tab, din câte știu, se oprește sunetul din joc. Da, da, se mișcă. Da, el se mișcă în La mine se continuare. blochează și e enervant pentru cine se uită. E pe oricine se uită, nu se uită mai nimeni, deci. Doar Andu până așa calculator, da. Oh. Cum e mic Craig? Nu știu ce am impresia, dar știu să ne bată rău de tot. Sau poate suntem de unii nubi. Câți oameni mai rău de dat accept? Ce? Câți oameni trebuia să mai dea accept? Nu știu, nu fusei atent, mă uitam la Nu știu, dar tastatură. știam că se auzea sunetul ăla, că nu dă nimeni accept, că nu dă un accept. Și că jumping slows your movement, dar dacă faci bunny hop, slows your movement. Da, dar una e când faci banii, și una e. Jumping slows your movement and decreases your accuracy. Și ce zice mie? Mm. Hey, sometimes your opponent is having A a good really day. good Da, day. știi? Ce faci? Bă, n-ai nicio șansă. Nu o să încerci tu, dar ești varză, nu. Ce Da, nu și vreau? că sometimes your opponents, dar la uneori când jucăm mai mereu, toți oponenții sunt Da, au good eu day. toți oponenții au zile bune și noi avem mai pe toate proaste, da? Da. Parcă vezi să avem amândoi o zi bună de aia. Amândoi deodată. Am auzit mare glonț de avem pe când am intrat. Da, și eu. Eu Aha. la nu știu unde Hai că zice uite asta. ce nume are. E la pe copac acolo. Ce să-i faci, frate? Ce făcut? Acolo sus, frate, la geamuri unde stăteai tu. Nu, bă, da, era pe casă. Mă ascunsei după copac. Hai, bă, că am ținut pe el. Și nu ating. Mi-a dat ăla KPP-ul. What the Mă fuck, ridic, ăla e pe mă ridic casă. ăla KPP-ul. Celălalt e pe casă. What? Bă, ești nebun? Da, tu mi-ai dat mie restul. Mi-am 4 viață. Bă, dar parcă... De ce mi se mișcă așa? Dar bine că mai aveam două guante. Bă, frate, mă mișc robotic, n-am... Mi se mișcă ținta foarte N-ai movement, neclean. n-ai Foarte movement. dirty se mișcă ținta. Get drums. Direct. Uite. Mamă, ăla are un de la de pe bine. Mult Nu, ce spus. bullshit, e romantic. Nu cred că mă enervat, acum mă enervează. Știu vântul, ți-am să ține sau de vântul? Mm-mm.
Uite, că ți-am de casă nu se aude, acum sunt la fel se aude. Se nu că nu se aude. Nu mi-am dat seama că zic. Bă, dar frate, mi se că mouse-ul și că am DPI-ul foarte mic. Ia, dar stai să-l dau cu una mai mare. Oh, what the... Mamă, o să încerc să joc când asta cu DPI-ul așa mare. L-am maxim, am 3 de-alea de DPI eu. Eu am 4. Și 4 culori diferite. Vezi că stăm amândoi prin deșert. Deșertul Sahara. Da. Bă, frate, nu e rău cu DPI-ul ăsta așa? Bă, e chiar șmecher cu DPI-ul așa mare. Că trebuie să miști mult din mouse, știi? Și când am AWP e ok. Cred că o să mă învăț așa, dar o să fiu mai sol când o să dau while low cât de mare. La cât ai sensibilitatea? Sensibilitatea am joc, n-am CD. Keyboard and mouse sensitivity 2.50 am eu. Nu pot să mă duc. Băi, ești faină sensibilitatea asta. Adică bine, am DPI-ul la mouse, dar eu când intru pe altceva trebuie să dau înapoi basic, că după aia e prea mare. Ajutor, vezi că a venit până pe la barcă. Ia settings, Nu, am văzut, e sus în casă. vreau să dau la 3.50. 3. Dădui cu un procent mai mare. Enter. Cred că ți-e prea mare. Deci, un pic. Lasă-l, nu te da picuri, lasă-l să plantezi. Așa, acum vreau și eu să mă mișc să văd ce... Ia, uite-te acum la sensibilitate. Dă la escape settings, la keyboard and mouse. Și scrie acolo. 2.5. 2.5? Da. Oh, aveam aceeași, la fel, dar o dădui la 3.5 și mi se pare destul de ok. Mai unul mai mult. Da, E destul de mult. da, știu, da. Mi-a dat 2 head-uri prin smoke. Da, așa m-a murit și pe mine ăla. Mamă, ce ai scăpat. Wow! Cât bulanus Maximus a avut. Am avut puțin jucuțe pe A avut noroc ăla că te... Eria că t-a arătat tot încărcătorul de Hai că de la 3.0. E ok, uite, mi se mișcă destul de mare. E nasol până mă învăț... Da, e nasol când mă învăț să, știi, să mi simta puțin, o să mișc mult. A, vezi că și celelalte acolo, ai la casă. E după scări. Aca. Am. Bă, ia dă-se la 3 să vezi, mi se pare ok. Nu, oricum, am de pe mare la mouse. Ah, atunci... Undeva la 3. Eu, aia treate, pe ce stagiu ești la mouse? M-am 4 trepte și sunt la 2. Eu am 3 trepte și la tot la 2. Aoleu, mi-a dat cu... Da... Nu mai sprea. Sau bine. Am rămas cu ăla care trăgea bine. Nu i-am dat damage. I-am dat 36. Da, 36. Hai că mi-au și mă duc în câmp. Ricoa. Am scos staful. Am scos tot corpul ăla. Era piatra aia. Bă, că aș putea să mă obișnuiesc cu 3.0. Da, e că prea mare cred. Da, s-ar putea dacă eu sunt la... am 3 etape și sunt la 2, sunt la aia din mijloc. Că aia prima e prea mică, frate, la aia nici... Și la mine, prima mi se pare prea mică. A doua e ok. Săracul ăla. Cred că la barcă. Oh, what? What? Era bun sau la prost în viață?
Nu, am dat în geamă, nu știu unde era. Nu, era care? Era bun sau la place în viață? Ăla cu un kill. Deci, nu mi s-a părut. De difuz. Îi dau. Dar o să dureze vreo 10 secunde. Ce nas ai. Și tu. Bă, what? Ai zis ai portal. Mai mi s-a ridicat caracterul sus. Păi Aici da, mi-a... că e ultima rundă. Păi și dacă vă stau cu câtârlău... Nu te lasă, n-ai pe. Vrei să fii nerespectuos? De azi eu vrei să fii nerespectuos. Bă, tu ai seama că eu, de când mi-ai recomandat tu ținta asta, eu n-am mai schimbat-o. Și ai văzut că am încercat o dată să-mi schimb ținta. Și jucam praf, frate, dar nu înțeleg de ce, că până la urmă e doar designul diferent, restul e la fel. Cumva și-a dat seama că o să mă toate. Ne-ai avut noroc. Da. Acolo. Pe expedient. Ai început să faci haotic, dar totuși ai dat head. Ăla a fost prost. Ăla nu știam unde să uită. Vei Deagle? Trebuie să-mi ieși mie 5-7. Avea 5-7? El avea Deagle, bă. Ăla de la geam avea. Ah. De audușă. Bă, ăla se uita, știi, fac eu tactica de mă pun pe balustradă, dar ăla nici pe balustradă nu era urcat. N-avea ce treabă cu jocul. Dar nu știu unde se uita. Rip. Oh, i-am sărit în cap. M-am dat în tine. Și m-am dus repede pe scări, ca să nu mor. Și m-am obolit și am tras în primul pe care l-am văzut și primul pe care l-am văzut trecut. Oh, 405 XP weekly bonus. Forță. Master Sage Ai luat Dig. dig. Bă, dai-mi de mie dual beretasurile alea. Ce doar bereta? Ai luat un skin pe dual beretas. Ah, nu mi arată încă. Contractor. Mi se pare că tu ai skin, nu mai știu. Contractor. Stai să nu să mă concentrez oricum am altele, dar vreau Da, să știu că ai unele șmechere. nu, vreau ventilation sau ceva. Vreau să văd cum arată. Frontine. Unde sunt? De aici, mamă, sunt gri. Inspect. Bă, nu sunt cu nimic special, adică nu. Am dovezi că o să-ți spun mai greu la mesaje, când n-am telefonul la mine, că l-am încărcat și o test la alt escape. Și a zis că nu mi iau PC luna asta. Hai, mai așteptăm. Luna viitoare. Le păstrezi skin-ul sau? Nu, știu, da, pe oricum am ventilator ăla și n-am de ce să postez, tranquil. Ia, dar nu mai știu unde să dau. Aici. Nu că ți dau eu. One pending trade offer. Nu ăsta. Selectează inventor, CS, se încarcă cu asta. Adaug asta. Apoi să-și pentru că cadou cu ofertă. Da, este nevoie Măcar mă arată online pe Steam, da. de ofertă. Gata, da. View trade offer. Dacă mă pune să... trebuie să mă conectez. Parcă vezi că mă pune să mă conectez de la pe telefon cu Steam Guard. Bă, ce naiba, ce că e incorrect? Da, mă pune, stai că vin imediat. Mă auzi? Da. Îmi veni o idee, bag USB-ul în calculator și îl țin aici la încărcat, că dacă o să încarce 2% în 2 ore, dar decât nimic.
Bă, asta e că le-au pe ăla de controller de PlayStation, că este prea scurt. Oricum nu ai nevoie de o dita mai mic. A, nu, asta e vreo 2 metri, cred că. Așa, acum pot să citești și mesajele. Stai să... Uh, afișare... Inactivitate niciodată. Așa. Și acum intrăm pe Steam. Good idea. uh, Steam Guard. W6X, W... Aha, s-a resetat. 2, D, P, K, P. GG. Uite, uite la ea. E factory new, Nu, field tested. nu. Bă, dar zici că-s factory new, ești prost? Uite să Nu, zic că că... are pe... A, Nu. dar nu se vede pe partea aia. E un Și fel are de și pe... gaură. Asta și pe... Cum se cheamă? Nu știu. Da, că... Știu un engleză și nu știu un român. Barrel, practic. Pe cocoș. Da? A, acolo, aici, da, văd. Deasupra armei. Unde e crema, așa. Da. E studiat. Hai de aici. Jucă. Ai văzut că s-a băgat Formula 1 pe GTA 5 Andu. Mi-aș face PC pe bucăți. Aoleu, mi-apar mesajele tale, Edi. Mm. Îmi pare rău. Edi deculează. Da, asta am zis și eu că îi deculează avion. Da, mașina de spălat. Aoleu, dar s-o tare. Primul om... Pe ce planetă n-a mai fost nimeni? Pe Saturn, nu știu. Primul om pe Saturn. Edi, ce faci, mă, tot Goldova 2? Spuse-l! Spun, da. Bă, ce frate, azi nu se joacă nimeni. Ce e în urmă? E live. Bă, nu e așa de în urmă, dar citesc, văzut eu mesajele mai greu. Că am dat pe latență redus, adică aproape în timp real. Bă, dar nu se joacă nimeni, frate. Ce naiba? Bă, nu mai fă reclamă la magazine germane de electrocasnice. LOL și Saturn, pe bune? Există magazin care se cheamă Saturn. Saturn e sponsor Andes. Ce faci, bă, unde ești? Bine, pe la Saturn, mi-au și eu ceva de mâncare. A zis că de mobilă. De electrocasnice. S-a lăsat. Nu știu că Ce se faci, bă, unde ești? La Saturn, eu am și eu o microundă. Saturn, nu așa de mâncare. Ce le mănânci, bă, telefoanele? Saturn.d. Știi, D de la Deutsche. În caz că nu știe Edi. Țanca De ceea uragan. ce? De la Deutsch, se scrie D-E-U-T-C-H pentru că așa se zice germană în germană. Și ce înseamnă? Germană, prostule. Deutschland înseamnă Germania. Ah, Și ăsta Deutsch, să fie altceva. și Deutsch înseamnă germană. În germană.
Ce înseamnă german? vorbești limba germană, dar în germană, cuvântul german îl spui Deutsch. Deutsch. D-E-U-T-C, uite așa. Asta e Andres. Andu? Nu, uite așa. Ah. Deutschland înseamnă Germania în germană. Da, exact. Și am văzut și eu german la școală. Ah, da, știi tu. Și La de... câte ori știi. A, n-am... Land. Și uite, asta înseamnă Germania. La înseamnă tărâm. Transmis ce a zis Andres, Andu? Păi nu, Băi, că ce știam, vă zic numele. știam și eu ce înseamnă Deutschland, frate, că... E bine glisem. Eu nu știam ce înseamnă deja. Frate, land e ca în engleză, England, dar chiar England de la ce vine? De la N plus land? Nu, Eng plus land. E gând de la el. De la... Antes mi-am dat sensibilitatea la 3.0, știi, basic. Nu mă uitam la unul pe... Da, era bot. Mă uitam la bot pe cealaltă. Crank înseamnă cumva bolnav. Că Crank? parcă... Bis du crank. Nu mai știu ce... You're crank. Ci că bis du crank mi se pare că înseamnă ești bolnav. Da, mamă, sunt bun, băi. Și ușor trec cuvinte. Înseamnă vreo două sau trei. Da, mă, bravo. Nici măcar n-au glanțele tale. Vezi că figă, fă-i eu! What? De aici. Mamă, îi rupe, mă, ăștia, da? Ăla a trecut din la tine. I-am dat la mă. Am 8 kill consecutive. Rip, Ed. Mai cu... Ah, avea Edsu. Vezi că și da, Mă știu. întrebam cum trage ăla de repede. No problem, man. Asta s-a NP. Da, clar. De unde credeai că vine lucrul? De la... Nici o problemă. Nu, stai să mă gândesc la... Nu știu, nu vine acum. S-a dat. Hai de capul meu. Îmi dau înapoi la 2.5, crede. Da, mă. Hai că n-are wall. Hai că n-a fost oal. Hai că da. Hai că n-a început să tragă plinul. Avea pe de la 150 și trebuia să-l ia. Am dat seama până târziu. Să whack cu Eddie. Săracă de mine. Da, la nu. Te apucă cântatul. Bă, cum i-a dat mă la 3 hit-uri cu tic? Vezi că i-am dat 49, mi se pare. 42. Oh! Nici măcar nu știu, nu știu că n-aș știu de unde l-am vorbit. Sensibil, da, vrei să-mi dau la 9, nici nu pot. Cred că maxim e 5, nu 5. Sau 7 pe acolo, cred că. De ce vrei să dai cu bani? Mă, cât de prost am tras, Uai de, că mi-a dat cu... Ai văzut aia? am tras ca ultimul prost, deci nu mai am ce să comentez. Am ținut Stai că amenda, dau un pic glanțele spate la... se duceau pe lângă și mă uitam cum se duc glanțele. Eu m-am se stinde un pic și am uitat să mi-l pun. Bă, te aud iar tare, frate, stai un pic. Nu, am început eu să țin. Ok, te las așa. Deci, pleacă. Te învăță. Vrei să fușa? Da, mă, eu sunt, când eu închid ușile și le deschid, iar eu sunt. Păi n-am auzit și când ai închis. Asta tot eu. Vezi că mi se pare că la... Stai că am auzit ceva că ai sărit. Mai, că mi-a dat direct head, le-am dat 33-2. Este low.
Eu ai îmi luat dau 83 seama. de ajutoră. Cea mai bună Mă, dar eu aveam ăsta, mă, UMP. Da, mă, uite aici, Kind UMP ăla. problem, kind hex. De ce Hă? problemă? Kind înseamnă nicio sau e negație practic kind. Nu neapărat înseamnă nicio, înseamnă nu, nicio chestie. Orice negație se spune kind. Stai un pic, că nu știu. Can, I'm just kind. Hai că n-are hack. No! El hack. Mai ești dragă să se arate. Never. Ah. Cum stai, bă, unde hack? Mm. Player mai legit, n-am văzut-o în toată viețuica mea. Bă, dacă te știa, dar nu cred că asta știe. Ok, a început să tragă primul și să fie sigur. No, mă, deci mă enervezi rău, e bun, Frate, al doilea unde era? A, e la câmp, în apă. ghiși ce? Ghiși că mă omoră pe mine. Prin ușă? Nu, fugi altcineva la el. Ce? Da. Nu, opri. Cum mă, la internet mă gândește așa cum vreau? Aia făcut. Să vezi, să turcă, o turcă. Nu să colesc. Bine, stau în casă. What? Vezi că e în casă, la scări. I-am zis în casă la scări, Edi. L-ai văzut? Ești prost, te uitai la el 2 ore. Nu-l văzusem. Nu-l văzusem. L-am văzut după, m-am uitat mai atent și l-am văzut. E nasol că tu din exterior nu vezi bine pe el, dar din interior îl vezi foarte bine pe ăla din afară. Da, interiorul se vede foarte bine. Da, uite, da, cel... Bine, a fost el prost și se uita... Da. Știi care e chestia? Că tu vezi mai bine, practic. Adică poți să fii mai concentrat într-un fel pe joc, cât timp te uiți, știi? Mhm. Că așa cât timp te joci tu, practic, trebuie să faci mai multe. Mhm. Hai bă frate, cum trage mă ăla așa? Ah. Edi, vezi că nu te mai auzi, intră și ieși iar. Adică ieși și intră iar. Ah, bă, dar nu știu frate, am 0 kill-uri. Sunet de head prin perete, da. Edi, vezi că iar nu te aud pe Discord. Da, stai un pic ca să am acum auzi? Da. E, dacă nu am dat hit atunci? Nu am dat hit. Hai mă că dau fix pe el și nu dau hit. L-ai și eu AK. Sunet de Andrei Stres care cărate cu echipierul lui. Ce? Sunet de Andrei Stres care cărate cu echipierul lui. Dar oricum, nu tine așa de la ei. Are cum. Am fucking un kill de fucking sânge de fucking Fanta. Nici eu ajung până la altă. Da, e Am tras înainte să deschid ușa. Uite. Și căiete și mori instant. Nu da burst.
Vezi că e în dreapta sau e în casă. Nu te panica! Bravo. Nu te panica. Cred că m-am panicat mereu când ai zis să nu te panica. Păi de-am văzut că trăgeai haotic prin ușa aia, era clar. Da, atunci eram cam disperat să-l omor. Mai, Am în apărat, jocul am ăsta contează mult răbdare, frate, să nu dai picuri când nu trebuie. Sau să nu tragi ca handicapatul crezând că o să-l omori, Messi de luat pe flash. flash. Nu mi l-am luat careful. Ne, îmi bază la tine. Stai pe jos, îmi bază la tine, dacă tu vrei să stai. Am de la Deagle. Oh, frumos. Am ghesit arma pe amândoi. UMP. Deagle. Am zis amândoi aveam Deagle. Și după ce am întrebat ce arma aveam. Se dă Ah. SMP. Păi mă uitam acolo sus și am văzut că l-ai omorât cu UMP. Vezi că a sărat sus pe casă. What? Mi-a dat crash. Ce-a Ah. fost asta? Trăgeam după ate pe casă și nu mai aveam glanțe ca să-l omor și pe ăsta. Ia uite o bombă. Până în spate, ba, nu era. Ratatata. Asta cum îmi place mie. Bă, dar chiar te aud tare, stai că te dau. Te-am dat 3% mai încet. Nu, mă arunc eu pe geam. Nu mai suport. Dar Nu mai mai suport. duraj, mai bine o iei pe la... Trebuie. Ia-ți tu shotgun. Oh, shit, nu-ți mai lua shotgun. Oh. Păi, du-te la mine. Hai, joci cu ea. Ah. Oh, nu. Frate, l-a făcut pe casă și n-am putut să... Uite-l, ia uite-l. Da, mă. Chiar mi-a dat hit, mă. Doar cu hit mă moară, mă. Frate, dar cu ce cacao. Doar cu hit mă moară. Și ăla a ieșit pe Fire sărate. Ok. Testare pășilul ăsta. Unul care îmi dă mie doar tip și unul care iese pe tine doar hit. Bă, dar am 4000 de bani și mi-au... Numai ăsta. Vezi, tu că e bună. Păi da, dar... Este. Ce că mă duc să duc trash-ul. Încă și-a luat AVP, că am dat 65, a luat de pe casă. Nu mai... M-am prins și eu pe tine cu ăsta. Aoleu, Eddie, trebuie să-și pe deasupra. Pune-mi mie, cum nu am nimerit deloc. Pentru că ai dat spray și nu trageai de țintă în jos. Hai, când la SG, să-l văd pe ăla cum se facă pe piatră, că uite de aici al campez. Ei, nu chiar. Acum, cred că ăla, cred că ambii au ultimul hack. Acum, e șocul ăsta. Nu, băi, am dat 54. Vezi că mai 4 glanțe, fugi. Du-te și du-te în casă. Aoleu, e bomba aici. Fugi, că nu te știa. Nu te știa unde erai. Am tras mangea de mult să speri. Și te duci sus în casă. Sau nu, te duci la barcă. Aici. Nu, că o să se aștepte să fii sus. Măcar pentru 6 glanțe, așa cum a învățat maestru. Ce asta? Pentru că pe scara am merită. E în fața sub tine la ușile alea duble. Și parcă vezi că-ți dă hit prin peretele ăsta și te omoară. Nu ieși. Fugi. Aoleu. Ai murit. Era mai mult decât clar faptul că am murit, dar... Îmi iau pe 90, pe mama lor, îmi iau AVP. Crezi că se urcă iară la aplicație? Da. Sau s-ar putea să nu se mai urce că nu mai are AVP sau... Na, bine, acum să nu se mai urce.
Nu. Două headuri prin ușă. Nu mai joc. Nu mai joc. Deci eu nu mai joc. Mi-a dat la două headuri prin ușă. Uite-l pe ăla de unde a sărit. Da, din tavan. Pot să mă bat cu oricine din meciul ăsta, dar luam două head din orice poziție, prin orice obiect. Am făcut rank 3. Sau un head, depinde dacă avea atac. Aoleu. Ai luat skin. Ah. Deci 3 SG1. Ah. Dacă ăla era silver, eu mă duc și mă arunc în Păi gunoi. normal că era silver, că avea hack-uri. Și activa hack-ul. Și de ce ne pune cu ăștia? Că practic ar Pentru trebui că să se sunt, cred că era presupună. un coechipier și tot ne bagă. Cred că, Practic ar trebui să se presupună cred că la că de... ei au statusul ăla de cheatul low. Adică că sunt cheater, practic, și am luat multe report. Nu, că a dat find match ăla cu Gold 4, știi? Și ăla că altul era coechipier cu el și Nu la... contează. Îi scrie. Celălalt cu echiper din echipa dumneavoastră, la mai prost de fel, care joacă cu hack, Mhm. are un status căzut low trust factor. Nu știu cum se traduce și mele. Low trust factor. Hai că pusei skin ăla la vânzare. Care skin? Pe GS ăla. Oh. Hai să scoatem Lake-ul, că n-am jucat doar pe ăsta de Lake. Cred că ia, nu știu cum se face. Cred că ți-aș da fost meu ăsta. Fostul meu skin Pe ce? de UMP. Ce skin ai? Ăla, library. Da, al, Ah, dar îl ok. mai iei din greșeală și am altul. Și practic când îl iei din greșeală am skin. Păi tu n-ai... Păi și eu al meu, și eu am skin. Păi da. E mai ok. Păi tu nu mai joci cu MP-ul? Ba da, dar am Ai altul? MP, UMP 5 Riot. Parcă avea unul cu calculator, cu ceva, un fel de panou de Nu, comandă. nu am avut niciodată pe ăla. Am Ah, întrebat dacă să-l iau și nu l-am mai dat. ah. Am luat ceva sticker, din câte știu. Ah, bă, frate, nu se joacă nimeni. Bă, au băgat stickere noi pe CS20 case. Uite, ăsta nu era. Nuke Beast. Și Rush B, mamă ce șmecher e unul cu e holo și e Rush și... Bă, cât s-au băgat Ăla unul... curaj era deja. Nu era cu Rush. Curaj și cu niște liniuțe, nu? Nu, era, scrie unul Rush și e holo și e... nu era. Din câte știu era curaj. Mm-mm. Mi s-au băgat vreo 3 sau 4 stickere noi, din câte vă apucat să văd. Cred că nu e curaj să mă păcare. Nu Beast ăsta a fost la care te uitai din câte știu. Nu, a fost toate. Mm-mm. Și la curaj a fost. Nu era. Din câte știu, da. Ba, da, a fost și ultima dată când am jucat. Ba, nu. Ba, Eu nu stai, mi-l că aduc aminte. mă uit eu pe canalul tău la live-ul de acum ceva timp. Nu, păi, dar nu știi tu când să te uiți. La live-ul ăsta facem noi în cap sau. De un, nici nu știu la ce minut să te uiți și chestii. Mă uit ușor, practic.
Mă mai bagă și pe mine mâine. Asta cu 2020 Service Medal. Cât e mai? Pe Retrieving Server nu m-a băgat nici pe mine. Da, și la mine tot Retrieving Server Info. Acum. Da, acum. Initiating World. Initiating World. În fine, așa ajung. Nu știu. Dar zic eu că era. Andu, dacă Bă, ești ce... pe, Andu, dacă ești pe live, aprobă sau dezaprobă. Păi nu, că s-a dus să ducă trash-ul. Deci și cât să ia să ducă 30? Poate n-ai trash-ul lângă noi. Suntem fantasy. Bine, vezi că am ceva de făcut aici. Să-mi zici când începem. Băi, mai. Salut, băi. O sole mio. Ric? Na, ce prost, am uitat despre ăsta. Hei, pe 90 la 50. Ăla, bă. Aha, i-am dat sorul la... De unde? Ești cu fail prost. Mi-a mă rog, că a dat clavă cu ping de alt. Nu te nu știu la ping, nu. 60 și 20 și 25. Degeaba ai de dai la cu click dreapta, nu faci tu ca kill-ul ăla al meu de pe Mirage. Amândoi la mine, amândoi la mine. Eu, da, eu trag, dar nu-i nimeresc. Na, mi-a dat cât timp eram în aer. Vezi, am dat... Nu mai am... Bă, și lămuram, mă, că se pusese cu câtârlău. Într-unul am dat 72 și într-unul am dat 1. Pe ăsta îl cheamă Daniel Guaci. Guachi. Într-unul am dat 1. E no information given. Pișăm și pe el. Bă, frate, și dacă mai aveam gloanți, dacă aveam Glock... Ce se... What the fuck? Dacă se uiți pe live, altă dată, se cum a face în cap. Vezi că ai pe 90 la... Mama, cred că e dat full flash. Nice, bro. Tu știi cum a sărit ăsta peste mine? Și din săritură mi-a dat... Cred că m-a omorât când era în aer. N-am nici bani. N-am nici bani. Sărăcuțul de tine. Nici nu. Wailo! Mamă, cred că s-au zis până la tine. Am zis, uite-l bă și am încercat să sar sus, dar nu. Deci cred că s-au zis până la tine. Mi-ai dat unul de damage la armură. Deci ai văzut că eram pe cărămida aia, nu? Acum lângă cărămida aia. N-apucai să văd. Nu contează, eram... Mă uit la aia și îți dau la, mă. N-am găsit la tine. Da, vezi că a sărit. Bă, omul veni cu pe 90. LOL! Amândoi! Uite, am să zic că e pe tu. N-ai era pe tu. Edi, mai și strategia noastră, le dăm, când suntem la Tero, le dăm smoke acolo. Că și deci... Sunt șanse să fie amândoi la mine. Deci sunt șanse să fie Da, sunt amândoi. A, ba, nu e unul la mine. A, ba, nu, sunt amândoi la tine.
Ia stai că mă duc pe el care are deagle-ul ăla amărât. Vezi că e low, i-am dat 80. Și-am pus cel puțin pe. Dă-i un pic. Da. Bă, deci știi care mai să nu uiți. Vezi că am făcut ăla. Știi, bine, bine că ai zis. Strategia noastră la Tero, aruncăm smoke acolo și dacă ne dau incendiară, stingem și incendiară și mergem și prin smoke, știi? Best strategy. Vezi strategie, ce strategie. Aha, vezi că ăsta amândoi la mine. I-am dat la 1.48. Ce-a fost cu mișcarea Eddie? Am vrut să mă întorc, știi, să mă retrag. El n-a vrut să mă lase. Dă-i rotate, dă rotate. Orcolești toată aia. Bine, bă, Eddie. Vezi, doar deoarece am avut un smoke. Fii atent că le dau toate Așa, bombele simplu, acolo. fără niciun sticker, ce-i părclează de... Ia uite de câte chestii mi-am luat. Mai, câte alte chestii. Ai văzut așa ceva? Vezi, T4, dar bine nu, dar... Na, că le-am dat foc, le dau flashbang. Am dat de smoke, am dat. What? Poate le-am dat pe zon. I-ai murit pe amândoi prin smoke. Nu, bună pe zon, normal, lual. Am văzut unde sunt blanțe și am tras prin... Și am tras... Eu am dat smoke-ul ăla, l-am dat bine? Ah, da, l-am dat. Nu, extrem de prost. Ah, mai... Vezi că e outside unul la uși și vezi că mi-am luat flash. Mai am 5 viață. Vezi că celălalt e la tine. Vin prin spate. Este low. Ei, furtul kill-ul. Mai aveam 5 viață, am crezut că mi-au damage. Bă, mi-a scăzut rankul. Tot gol tău e Andrei. Hai, bă! Asta slavă. Ah. Tot gol tău. Eddie, ia și smoke. Hai că n-au smoke. De prost. Am început așa, nu așa pe cât treapta, mă, meu. Vezi că-s foarte low. Bine. Am văzut, am dat vreo 4 hituri. Mai am 17 viață. Ia, cât ia? Cât mi-a Am o dat? surpriză pentru tine, ia. I-am dat 58. Ia, aruncă. Aruncă mie pe... Ups. Da, bă, te vezi. Smoke, Eddie, smoke. Ah, mi-am luat și eu. Nu știu unde e, dar cred că e în direcția aia. Oh, shit. Bă, dar avea și o armă. You cheater. Eddie, de ce ești cheater? Ori l-a zis. Nu știu, lasă că te-am dat. Mi-am dat 71 pe smoke, eram în mijlocul smoke-ului, am tehnic apăsat și am dat completul. Mai miștat, și-am dat smoke-ul pe el. Nu contează. Ei, bă, îl aud, îl aud. A venit Andu înapoi. Bă, Andu, nu știu ce ai pierdut, bă. Cel mai șmecher aici. I-au dat zis să spera că e hacker. Ia, uite-te pe chat, ia uite, stai de la început. A, nu pot. Ia uite. Wall, reported. Ia, lul. Aici în prima rundă sau a doua, nu mai știu. Lul în prima rândă. După aia, you cheater, wall. Eu după aia zic eu, report him. Am luat ninja. Între timp am și derancat la gol 2. Cei mai buni cu echipieri. Nu ne bate nimeni. Adversar, prostule. Cei mai buni cu echipieri. Ah. Nu cei mai buni adversari.
Cei mai buni adversari până acum nu ne bate nimeni. Da. Deci ne-a bătut, nu contează. Ia să vedem cum arată ăsta al nostru de meciuri. Oh, nu mai vede, nu mă uit. Uite-te pe live, vezi cum se vede. Te-a traumatizat? Da. Deci avem win, Verde, roșu, roșu, verde, roșu, verde, roșu, până verde. Mișto. Asta să spun, foarte mișto. cheater coverage, ia uite ce e pe fundal. Mai știi ăla cu Da, covrigul. și eu, Cheater Coverage. Și am zis tot Ăla e român, Andu. Ne-am bătut cu el. Da. L-am bătut, de fapt. Andres, dăm și noi ready. Am dat, bă. Bă, vreau să dau și eu. N-ai dat? Nu, Vreau să-i văd, nu-mi bani, am dat de tot. Și altfel, vreau să-i văd inventarul la covrig. Uite, vezi că e român. A, stai că tu nu vezi, e Steam-ul. Covrigi. Nu că e... A, da, covrigi, corect. Dar eu zic covrig, că e mai normal. Mi s-a blocat... Oh, Eddie, mă auzi? da. Deci am rămas pe Steam, pe Shift Tab și acum ne-a băgat în loading și mi s-a blocat. Hmm. Eddie, ce cu postezul? Initiating Ward. Oh, gata. Mi se cac. Cred că la două ți-am trimis doar ție, nu știu pe grup. Sincer, m-am băgat și momentan, Mie încă nu m-a băgat în retrieving game, da. eu nu l-a bătut bot. Pe unul de la ei sau... A, botul care vine Da, în locul meu, nu? da. Poate era AFK. Nu știu. Da. M-am luat artilele grad din prima. Nu știu, Hai că mi-am luat artileria grad din prima. nu e stai prin... Oh, loc, cât a frame drop-ul. Nu e stai. Frate, mi-am luat și autonoob și nu mă lasă să mă joc. Hai mă, cât? Am puțin, dar până și nu atingeam. Bă, frate, unde mi-au autonoob-ul? Bă, da, mă! Bă, eu îmi vreau și autonoob-ul. Mă bat unul la unul cu el, nu mai Oh, shit, aveam ținta în 3-2. Uite-te pe live să vezi unde aveam ținta. Mă, ăștia cred că-s români. Nu, eu nu cred. Nu știu cât. Simply Goods? Băi, ești nebun? Leul e Simply Gods. Da, s-ar putea să fie, că e... Mi-a făcut un t-shirt. Da, bă, chiar că... Stai că mă uit eu acum să dacă sunt Romano. Da, e din București, nu? Ia celălalt. Andes, dă-l cu a. Dă-mi ca micuțul tău pistoleș. O să mă distrez. Eu acolo te văd. Acolo te văd eu. Da. Trebuie să arăți puțin, strâng. Vezi că nu am văzut niciunul. Vedete? Andres. Ți-a strigat pe el. Unde e cel?
Aoleu, Edi. Uneori mă uimești. Unde mai mergi și pe mine? Iete, la scân română, what? Bă, de cum are Da. Se ăla în mai că român? ne schimb un român aici ăla. Poți să-i stim în română? Aoleu, mai am 12 viața, bă. Vezi, poate l-am pit. Nu cred. E pe short. E pe short. Prostule. Ce vreau să am auzit, am auzit. Am auzit în parcă. Nu te de putea să plantezi, prostule. Vezi că s-au apartamente, cred. Nu se ghisește apartamente. Dă-i un fake plan sau du-te în colțul ăla și plantează. Sau da. Crezi că mori. Am avut lag. Au, stai că mă trebuie să mai citesc comentariile, că am stins telefonul, așa. Oh, shit. Am avut mare trenduri și m-am speriat. Pus băiatul e pe tarte. Scuze. Ce-mi dăduși, mă, mi-a dat de eagle? Da. Try not to injure your teammates. Are stimul în română. E un apartamente. E neapărat de library. Acolo. Vezi că am dat mult. Dacă aveam o grenadă, acum am murit, da. Am un flash. Stai așa. Da, să nu mai faci Nu! așa. Oh, lume, a prins toată casa. Cred că și în bucătărie s-a dus lumina aia. Nu am nevoie fii atent, când am lumină în casă, las laptopul pornit, fac o captură de ecran și mă plimb cu laptopul prin casă. Când n-am lumină. Aoleu, are... Hai că de prost, am tras, el s-a pus să trauci cu... XD, ce că zisam. Am trecut de scurs cu ăla. Dacă îmi dă flash, eu am las flash, fii antenă. Deci uite, dau eu flash pe ăștia cu poliția să tragi mie chiar și bani. I-am dat flash, bagă-te. Hai că îmi bag dacă... Da, ce să faci, frate, că mi-a dat foc incendiară? Bombă. Cum a murit? Aia a fost de el. Să ai grijă de el. Da, bine. Dar și doar paxii. Ce-ți mă, că n-am altul. What the fuck, unde m-a campat omul? I-am dat sub pur, Deci m-a așteptat fix aici, la colțar. mai că mi-a dat și flash și de-am dat sub pur, nu mai știu ce se întâmplă. E acolo. Mi-ai dat Ți-am dat head. Asta nu hit head. Ți-am dat prin cutie. Nu 79, numai ticla de vodka cu ciorap flăcăriști. A scris ticla. Frate, tu și numai campa ăsta e aici după perete. Full flash. What? Eddie? Deci l-ai atins cu flash-ul, ești prost? Eu am dat heading greșeală. Nu. Eddie, tu l-ai... Ba da. Nu ne-am dat, nu l-am atins cu flash-ul, ăla se pune atunci când își ia flash de la mine, știi, și după ce logic avea că l-am atins cu flash. Bă, are. L-am atins la, păi deam 1 damage. Avea wallhead de te aștept. Nu avea, știa că aveam unul dintre noi AVP-ul și de-aia stătea acolo ca să ne dea... Cred că aveam un shotgun sau ceva. De-aia n-a avut reacție. Zici că este un short-ul, nu? Hai că n-am zis un short-ul, nu? Sunt short. Unul short, unul balcoan, apartament. Mi-a dat head. N-ai nicio șansă cu pistolul ăsta de la distanță aia. Dacă crezi, nu e prost. Aoleu, te așteau amândoi acolo.
Mai stau amândoi, m-am bazat pe faptul că o să fie la Mi-a o să dat fie până. headshot. A scris cum se aude, headshot. Mm. Oh, shit. Oh. Că mă duc apartamente. Cred că la mine a fost un flash și cred că a fost și altul. Shh. I'm coming home. Mă rog, asta vreau că Frate, de unde mă? A, bine, am făcut pași, dar... Bă, deci la terror fusei prost. 20 și dau prima dată. Bine, am fost prost în general, nu numai la terror. Dau de extende, sau se extende plus. Ce te uiți sus, că era jos, postule. Și s-a întors și da, și s-a întors și m-a luat pe la spate. Era asta chestia, că trebuie să rămâi imprevizibil. Da, ai dreptate. Mă duc long. Bine, mă, ce am luat până acum. Iau asta și să-mi iau și asta și asta să Ce dau poză are ăla la profil? aici, să să-ți iei doar tu. Mersi și m-am murit ăla din apartamente. Apartamente. La boiler. Vezi că la noi dicoi. Am dat 56 în 3. Dacă vezi cum l-am omorât pe ăla cu SMG, i-am dat 12 headshot pe head. 12. Da, deci direct crash pe el și mi-a, uite-te la mine, așa ai făcut ținta. După cuvintele tale, 12. Așa ai făcut ținta. Ce țapă mi-am luat, am crezut că e flashbang, dar era decoy. Mi-am făcut țin. Vezi apartament. Deci am crezut că ăla e flashbang și... Da, Edi, cât era vorba de tine. Eu te le dau... Edi, nu, să-mi zici ce mai zic, că vreau să le dau mult, poate mi-au... Mi-am dat full flash. Deci undeva acolo și unde sunt. Vezi că am dat head 92. Edi, ai viața full, mai are fucking 8, viața de fucking 8. Du-te în base și... ai bomba. Stai short. Că n-are pause. De fapt, ba da, are pause. Poate să-ți vină pe lung. Stai aici. Ei, stau. De ce ți ținta aia la... așa? De ce faci așa? Te-am jurat pe chat. Așa. Stai că nu vreau să-i dau mult, vreau să văd dacă mai zic ceva. Mă amuză când se înjură. Oi, low! A ieșit Free Fire pe mine. Te-am văzut. Ia, stai să vedem că sigur trebuie să mai scrie ceva. N-are cum. Haide, ultima rundă, last one. Direct pe 90 cu flashbang, cu toate. Vrei să mă uite pe lung. Mergem amândoi pe lung. Mai grație, flash bun, da, ai. Aha. Oh, shit. Eu mă duc înapoi în bază, stau chem. Rips. Cel puțin. Vezi că la altul e pe șol, auzi când trăpea. Da, nu era pe short, era... You are the last one, complete the mission. Da. You are the last one, complete the mission. Bătaie! Nu mai uite. Ce se enervează ăștia? Da. Oh no, gol, 1, Elite și 1. Și 1. Vezi că au ieșit deja. Aha. Vorbești cu părinții. Vorbeam cu caracterul lui care era încă în viață.
Vreau să văd pe cine are la prieten. Ăsta. Nu cred că e din... Da, te aud și că dacă vorbești la sfârșitul meciului te aud și ei. E, te-am derancat, am în... A, suntem competitivi. Bă, ci că confirming match, dar meciul... A, what? Ok. Stai că vreau și eu să văd pe cine... Deci... Na, e în clanul lui Epic, Shorty. Da? Da, ăla cu... Păi Simply da, dar nu Guts. înseamnă că-s prieteni. E simplu. E ăla cu Simply Guts. God Da, știu. ăla. Păi așa și eu pot să intru și tu. Păi da, dar e pentru server. Hai mă, searching for players. Frate, miercurea... ce prost, vinerea nu se joacă nimeni. Oh, Inferno, hai băiatul. Ești gata de un competitiv pe Blanaos. Andu, ai văzut ce poză am pus la live? Bine, nu știu dacă se înțelege, dar acolo scrie my hand și acolo pe MP5 scrie your big S. Și știi când încarcă, îi dă palma. Pero, Vedi, tu mi-ai dat head. Deci, bine, aia nu știu ce înseamnă. Freitag, kein CSGO. Freitag mi se pare că înseamnă vineri și kein... Vinerea nu CSGO sau... Am crezut că pe ăla îl chema altfel, nu pizza. Mi s-a părut că... Mor, mersi. gata, te-ai. Trebuia să nu... Cu plăcere, de ce mai te-ai dat de tot mine cu Gândim... ai dat tot atât, am dat tot atât. De spate, dau. Îmi place că tot după tine dă. Bă... Vineri fără CSGO. Pizza. Pizza bella ragazzi. Hai, că nu mi-am făcut plan. E bun, bă. Hello team! Ah, pizza bella Hello, ragazzi. team. Mama, ai fată? Se de Tu copile ești 2 chic, ani, nu, cred că 2 ani sau... Are you a girl? Ce prost. Hey, what's good? No. Hello, Tim. Hey! Da, ci că mă, Leo, ce echipă fără gripping, de-aia se împușcau acolo. Hai că nu fusei singur prost care s-a dus spre ea. Stai că ți-ți dau mult, că dau mult la fraieri. Stai, nu-ți dau mult, îți dau volumul la minim, că mă... No, erau 2 acolo. Wow! Mi-a văzut Bambi. One year kind, dar înseamnă un an. Kind, nu știu ce înseamnă. Kind, kind copil, că kinder. Sau kinder e copil, nu mai știu ce înseamnă kind. Schimbă reguli. Da, pe kinder înseamnă cum ai venit copil, știi, și că ești, cum ai venit ceva dulce pentru copii, că e așa mic și cu jucărie. Dar nu știu dacă kind sau kinder înseamnă copil. No. Nice, well done. Locul 1, mamă, și ăsta are de la cu CSGO Cases. Locul 1, numai 1, pizza e numai pe locul 1. Aoleu, îi dau mut. Nu Ui. dau mut, că după aia mi-arată Bob, Enemy Blue. Bă, dar ce... Please, stop. Yeah. Where are we going? Go A. Ok. De asta tu orăși I want to go A. One tap a Ok. fost ultima kill, da. Pizza bella ragazzi. Trebuia să las, să trăgeam în tine. Help, help, dă-te! Ești prost? Da. Ups, sorry. Dar așa se face. Aha.
Am dat 17. Ăsta are pizza Ce asta. poz are! Asta e mai- Isabela, ragazzi, asta e un minim... Te-ai 2... uitat pe pizza? Da. Și-a luat head de pe lor. Dar tu ai văzut ce head și-a luat? Ne-a asigurat caracterul. Nu mai fă ca Joshua când vorbește cu colegul italian. Așa zice și la pizza aia, bella ragazzi. Sau aia, oh bella ciao, ăla să așa flash, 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 o să așa full flash. Bum. Băi, dar e 1 pe 1, da, e ok. Go B. Oh, bine, las. No, go A because things to go in. Oh, hello. Can you tell me how old are Wait you? a little bit. And he will think you're rotating. And then you can plan the complete. Nu, nu crede că a dat rotate. Nu vezi pe asta tot aici e? Sper să fie inteligent. Da, și cu, cu motoarele pizza sal... Stai, ce? Da, și continuă cu mozzarella, pizza, salami, paste, etc. Oh, bella, ciao, bella, ciao, bella, ciao, ciao, ciao. Oh, partigiano. No, Asta cel mai bun spot. Lol, ce muzică. Ah, e aia nașpa rău. Nu știu, am pe mult. Da, eu i-am furat-o lui. I-am dat barou. De ce îmi dați mie bomba? Bom. O să dau Bombușca. altceva. Ești pa... A. Dacă nu face nimic. De fapt, face Bella ceva. ciao. Da, Da, altul să-mi apare roata. Uite să vezi seama mișto e. Da, Yeah. da, e un fel de... A, e cu timeout, dă să văd mai bine. Păi da, asta am și dat. Oh, ce șmecher e. Hai, cu la idei. E fain, e carbon așa. Ești De prost. carbon, dar e carbon cu de Nu asta. vezi că scrie acolo Berlin 2018? Nu, ar trebui scrisul la scrisul ăla. Ah, Nu de unde e. Glaive. Și mai scrie ceva sus, dar n-apuc să citesc că mișcă pe... Uite, frate, uite, mâna stângă e pumnul. Nu, mâna stângă e mâna și MP5-ul e Big S. Ia uite. Ia uite. Stai să-i da... A, uite așa. Ia dă-te o palmă. Îmi place că mi-a arătat, știi că mi-a arătat practic pe normală mână, nu? Ce? Mi-a arătat că pune normală mână. Haideți, facem toți. Da, hai că mai facem toți. Aoleu. O bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 Martina. Na, Martina. Hai că ți-ai dat full flash singur. Aoleu. Mamă, ce aici? Aha, hai că nu știu să sar. Nu e nimeni acolo. Mă mai verific la și dată. Hai că-s doi, dar mulțumesc singur. Am avut o pizza ăsta. Trebuie să vine banană. Banană, n-am dat-o. Bă, bomba am eu. Nu mai este idee. LOL, de când sunt ăstea aici? Bă, ăstea erau? Ăstea de aici erau? Nu știu. Care? Care ăsta de aici? Unde stau eu, copil prost? Da, prost. Hai că... Și mai spăl de acolo. O bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Ce am să cumpăr ăsta? Un F3. Wow, ce-am mi-a dat. Nu, vreau că să-mi dea această ară. Hai că nu s-au blocat toți. Pizza bella, ragazzi. Nu zi mă, Nitel, și pe el să mă
Le-am țin singur, incendiara. Nu, practic... Bă, dar ce bun smoke am dat. Am mai încercat să sară. Bă, tu vezi ce smoke am dat? Oh shit, vezi că... Ce prost sunt, vezi că e după cutie. Nu știu dacă Am murit, nu mai contează. Care erau șansele să ieși prins când flash-ul ăla? Ia bom! E un pe 90. Bă, Edi, cât ghinios am mă mâncat așa? Două flash-uri le lași. Trage mă copile! Dar nu așa. Trage asta și nu mai drept. Go away, my friend. My orange friend. My orange game. Ce că mai orange gay. Bă, dar nu mai ești prea ca animalul. Am deloc. Și vezi că ești un V3. Short, vezi că-ți vine short. Da, mă, sunt 1v1 aici. Ești prost, sunt un V3. Atunci. Vezi că nu e lung. Nu mi-a sărit în cap. Mamă, Lasă, bă. vedeți că vă bat teroriștii. Da, păi noi ce suntem? Ne puneau luat și în rundă. Am dat 93 și 60. Cine are rank 3? Am dat? Vezi cât am dat? Nu știu, 93 și... Nu cred. Nu știu, 36 și... Nu știu. 99 Ba. și 59. Oh. Okay, let's go A, guys. Ok. Bă, dar știi ce am văzut? Că dacă ai tu o bombă o rundă și reușești să... No banana. And they Okay. probably will think it's big. Okay. Am văzut că dacă tu ai bomba o rundă și faci, o plantezi și câștigi runda cu ea, a doua rundă tot de tot ție. Jocul. Da, Frate, n-am cum să-l omor pe ăla, că stă cu... Se vede cât capul și voi nu intrați. era unul acolo. Da, și nu intra. Aici, mă Na. Al meu stătea frumos cel pe mine. Oh. Ce, cât e heavy și ăla. Dar un pic să vezi să are noroc. Bucarul. Pizza. Mamă. Mama, dată la un... Asta de incendiarele ca Asta. mine. Mă enervează la csgocases.com. Ce facem eu acum, Andres? Nu știu, că ne-au luat două runde. Ne-am demoralizat. Lol, tu vezi că echipa lor e plină de SpongeBob? Acum văd. Bui, eu am un mare negru. Deci echipa lor e plină de SpongeBob. E doar un sport. E un SpongeBob, un calamar și un plancton. Hai bă frate, mor din prima, mă. Frate, deci de 4 ori la rând, de 3 runde tot mor la primul. Ăsta așa full flash. Nu, eu nu i-am dat, sau nu știu dacă cât, cât. Ghici. Păi nu știu, că o nu lasă șanse să ghicesc. 27. 21. O nu lasă șanse să nimeresc. Că tu jur, tu ești jurea cu nea. A, și i-am dat Cu 35. șură, mă oc. Uite aici. 35. Лагу, что мы что гей скоро. Dacă ai mai mor din primul, frate, și acum câteva runde era pe Okay, primul let's go loc. A.
Când am luat eu runda aia cu plantatul Am bombe. vorbit ăla, deci nici nu e cam în engleză. L-am vorbit cu engleză extrem de pornită și poate să la ok, let's go. Și Da, nu da, vezi da. perfect. Ne-a tradus Și ăla. chiar dacă oare a avut el o engleză mai proastă, știi? Karma. Ei, dăm Edi. helping plăneți. L-am văzut cum a murit, cum a căzut, what the fuck. Dacă vezi câte glanțe stă aici, ia vină un pic. Vină un pic, what the fuck, frate, cum l-ai nimerit tu, am văzut cum... Unde ești, mă, tu? A, tu nu ești aici? Dar de unde știi că e acolo? Am tras pe zi. Hai că Hai că hai trăsei. că ai tras, dacă... Are AVP. Bă, stai, fei bine mai știi ce se bă. Ce? Uite-te la ăla. Bă, băi, Reg nu mai Ești știe ce prost, se... n-am murit. Păi da. Al doilea de la ei. Ce e cu el? Fabi nu mai știe ce să e, fake tas. A, e român. Sincer, să nu sunt sigur. Ești prost. Na, e român, dar... Zice că e din Irak. Zice că are... S-a dat că e din Irak. Da, așa am dus așa că e din Germania. Da. Da. Dar e prost. Știi ce prost a fost al tău? A zis go, sau nu înțeleg, ce a zis? Nu, al tău vorbea în continuu și s-auzea buzuitul ăla care dură de 2 lei A, eu jumate. nici nu... Auzeam eu ceva, dar nu eram prea concentrat ca să realizez. Și n-ai apucat și n-ai auzit fără diferență. Нас дико. Что я ей столько с... Причем чеш. Nu știu, Коты я молотого бегай. Bă, la multă lui ea. cum îl cheamă ca să Ты știu? вообще причем чеш. Îl dădui la minim. Și eu. E enervant. Dacă nu mai vorbesc, dacă nu vorbești engleză, nu care să tacă din cură. O, ce l-am simțit pe ăsta. L-am simțit că venea din... Bă, știu cum am venit ăsta din spate, i-am dat direct. Na, mă, Unul palas. nu, și ăsta au sincerul ăsta, bă, mi se pare că face kill-uri la anime real. Nu mă bag în față că n-ai... Aoleu, nu muri, nu muri. Oh, Da. ce m-a salvat ăla. Uite, what the fuck, m-a murit ăla. Deci mi-au ăsta. Pizza nu mai are, nu mai are bani. Ce nu mai are pizza? Bani. Da. E bine, nici eu nu mai Nu mai are bani de... Rush mid. Mi-a dat seama. Mai e unul? A, nu mai e, ok. Bă, frate, rush pe banană, m-a blocat unul și muri, frate. A, și fix la care m-a blocat, luat AVP-ul. Doi, he's B. Maybe. E, da, cred că ăla de pe... Da, ăla de pe banană m-a mai rămas, care m-a omorât pe mine. Și am 8.
Dar tu vezi ce score are, ăla are 10 kg și are 26. 29, pardon. Bine, are 11 kg, da. Păi, tabel, ragazzi. Să mai iau un AVP sau un auto, nu? Ți auto, nu? Nu, mi-au... Nu? Nu-ți place Frate, e AVP? o armă. Ba da, da. E o armă, frate. Nu înseamnă... Dacă arma aia a fost adăugată în joc și există în realitate. Dacă Trebuie să fii arma aia e nu făcută faci. ca să o ții, nu ca să o fie acolo să umple spațiul ăla. Vezi că e unul în dreapta acolo. Știu eu că e unul, dar... Așa. Nu, nu. Hai că vin. Mai, că mi-a dat nu. Au murit toți. Adică, bine, mai ăla de pe mid, cred. Care să vină prin City. Da. Sunt prea bun, frate, dau predicturi. L-am campat pe ăla de pe mid o oră până am crezut că vine pe mine, dar n-a venit, știi, și după aia eram sigur că vine prin City. Mai, că ce stică de 2 lei la colțul blocului, o de-asta îl găseam gunoi și ceva, nu știu. În județul vecin sunt decât 261 de oameni cu coronavirus și 8 la mine în județ. Mamă, nașpa, aoleu, mi-am luat flash. La noi în țară sunt cât, stai că, câți erau, mă? Da, și 3 sunt vindecați, sau 4. 3. Ieri erau 6 și s-au vindecat 3. Nu, Nivereșul 7 sunt în momentul actual. Da, și... Da, Nivereșul 3 s-au vindecat, dar... Da. Da, să fie nașpa, dacă nu o să mai puteți la bomba de acolo. Unde? Păi e pe mid. Nu am scopit să... O facem așa. Nu te panica, nu trage ca haotic. Bravo. Ia bomba și fugi. Fugi. Du-te mai bine... sau Bine, las. bine. Și decât peste 500 în toată Germania. Mamă, sunt 500 la ei. La noi sunt 7. Mai că noi sunt 7. Și erau 3 în Timișoara, unul pe la Suceava, unul pe la Gorj, mi se pare, sau 2 la Gorj, nu mai știu. Unul la Baia Mare. E poză pe Insta. Stai că mă uit acum. O să dau scroll. Mamă! LOL pe Wikipedia. Ia, unde e? Germania. Hai, da, Andres. La luptă. La război, bă. Pentru coronavirus luptăm acum. Să vină sau să nu vină? Să dispară, că practic stai că noi suntem teoriști, ce prost suntem. O să repet chestia asta de la Counter. De asta te-am întrebat. Prefaceți-vă că n-ați auzit nimic. Mersi de smoke, cine l-a dat. Bă, Frate, ăștia vin rush. ce faceți, mă? Ce vin ăștia rush, frate. Mi-e frică să vină de pe second mid prin spate. Da, mai e. Du-te, deja te singur. Da, asta. Du-te, ba. Nu, n-aș părut că
A ieșit Fabi. Frate, cum dădui mă del pe mid? XD dispare la vara că nu este la peste 25 de grade. Ah. Bună. E prost că s-a dat de gol. Uite-te la el ce prost e. Ai de capul meu, în loc să tragă, se scundea după zid, parcă avea loc Nu unde. știu dacă dispare la vară. Așa e, Sandu. Nu, dar Bine, am dacă văzut s-ar putea să se răspândească și o să fie... O să se evolueze și o să reziste, știi, ca în ar Plagway putea. Inc. Da, ar putea, dar în același timp, o să și dispar la vară. Da, Mulți virus rezistă la temperaturi dedicate. da, la rece de obicei dispar, știi că, bine, Umane poate la cald, știi? E așa cum e el, da. ia unde am dat smoke-ul ăla? Bă, ești nebun, ce bine am dat smoke-ul! Bă, nu cred, l-am dat, ba da, l-am dat bine. Ce bine am dat, oh shit! Am învățat să dau smoke pe mid. Din bază de la noi. Se poate observa, stai că tu ești aici. Trebuia să dai smoke la tine, ești decât, da, sau na. City. Le-ai auzit? Sus, aha, era unul. Da, da. Top 3 secunde. One is left here on top of the boxes. There. I am throwing smoke. I'm throwing smoke. Aoleu. Aha. Eu mă enervează ăla că vorbește și nu știu ce. Frate, i-am dat mut și tot vorbești acum pe chat. Nu știu, îi dau mut. Nici nu poate să-mi zică că e părpă. Na. Zi că e părpă. Cred că revenim iar la AVP. Le-am dropat AVP-ul. Please give me the AVP, please. I dropped... cum se zice din greșeală, prost. By accident. By accident. Da, sau by mistake. Da, e bine și by mistake, dar e mai ușor by accident să ții minte. De aproape ca în mână. Nu mi s-a părut mie sau era unul? Nu. I-am dat foc la al meu. Bă, frate, i-am dat mut la ăla. Stai. Se aude muzica. Bă, ce scoruri apropiate avem toți. Dacă fac un ace, v-am luat pe toți. Și dacă faci un ace, stai detașat de toți. Da. Care a fost prostul? Nu știu unde sunt, dar sper că merg bine. Mărâjul, Vezi că erau doi pe mid. Hai să mai iasă o dată. Gata. A ieșit. Vezi, încă unul. Nu mai contează. Bravo. E și Fabi. Bă, dar cine a dat mă? Eu? Da. Vrei să... Bravo. Mă uit eu mid. Nu e nimeni. Era unul. Desigur.
Vezi. Bă, Sorry. cine pro... Era ruine! Ruins, M-a speriat. la MVP. Ce shit sunt colegii din echipa voastră, da. Adică nu joacă chiar de prost, știi? Sau ori jucăm și noi doi prost, ori joacă... Jucăm prost, cel puțin eu joc prost. Bine, nu neapărat prost, dar nici decent, nu știu. Bă, dacă tragi pește din Toki. din fântână mor. Ce? Dacă tragi în pește din fântână mor, se întorc și plutesc. Sau dispar. Nu știu. Așa a zis Andu. Nu știu, n-am văzut și n-am... Nici n-am încercat, adică... Eu am încercat de câte ori, să știi. B1 al disc, B3, Sunt B? Da. 3. Let's be. O să dea info la lui că venim pe mid. Pe 250, măcar. Mi s-a părut că era un tech pe jos, dar... Că m-am uitat pe YouTube la easter egg-uri. Lol. Da. Poate trebuie să ai gratis și era de... O să încerc, dar când dăm diffuse la o bombă ceva. Iar sunt B, mă. Ia, sunt B. Cred că din update-ul ăsta nou au... E unul și... Cred că din update-ul ăsta nu au început să bage, să moară peștii, că am mai încercat mai demult și nu te lăsa. Din câte și nu muream. Vezi, e B. Mă enervez să nu închid mal. A zis B și dau un premiu. Nici măcar premiu de acolo la apartament. Na, vrut să dau un pește, dar n-apucai. Am făcut finish the match to complete your mission. Nu ai făcut asta, ai făcut altă misiune. Ah, da, mi-arată. Ce na... What the f... Bă, s-au dau voce de fată. Are caracterul ăla de fată și de asta am voce de fată. I-am dat hit? Iar s-au dus B. Da, sunt 2000. Bomb apartments. Nu mai spune că s-au dus vei, că iar mai se Păi, găsește o... am văzut pe toți multe semne de întrebare pe B și... Da. Că dai potențial practic. Că m-am retras, am zis, nu-i nimeni, m-am retras și m-am dat la plasă. The bomb have 24 HP. Bomb, da, bine. Bomba nu are ce. Deci mă refeream la... Nice. Mă refeream la... Da, blasă, că se prinde. Și eu am. Oare și am după aia cu vocea aia de fată. O, are caracterul? Da, asta să mă uit pe profilul lui. Nu am văzut și unul. Stai că... Nu-l văd online pe Steam. Da. Stai că dau Shift Tab. View Profile. E bine că și dacă sunt pe Steam, se vede camera, adică nu se blochează. Cred că n-ai văzut. Nu, n-am văzut. E bine. Inventory. Da, o are pe aia la cantă și pe tailor are pe ăla cu freza aia șmecheră albă, știi? Tot roșu. Pe doctor. De doctor, da. Pe amândoi roșii. Ajută-mă, că stai degeaba. Păi am auzit pe aici chestii. Și Și era ăla cu tine. Da, pe să stai degeaba cu mine. Că nici măcar nu mă ajută, să stai și te uitam, că degeaba după ei.
Dar eu s-a ridicat mult euro 4 bune în continuu. Mamă, ce e aici? Și AVP cu stică de 40 de euro? Băi, ești nebun? 40 de euro? Da, dar oricum pe arme, pe sticker nu se consideră prețul, Nu. tot prețul, nu. Dacă îl vinzi, nu se ia în cost de aia? Nu. Măcar Îți mai pune 20 de 2 euro. euro. Nu, 2 sau Oh, 3. ce bullshit. Îți mai pune 2 Să-mi sau zici 3 cum se cheamă euro. stică, că vreau să-l caut după meci. Nevăzut. Nevăzut de mai multe ori. Bă, dar bomba unde e? A, stai că s-a Pe scat. care cont? Pe God CSGO player sau pe Lol, am reprins full flash. Hai că da. Nu dăm pe chiar. Și că pune doar 2 euro. Să-mi zici cum se cheamă, dacă știi. Că, sau bine, poți mai pe profilul tău. Nu știu care e. A, stai că mai pe AVP. E AVP-ul ăla Pit Viper? Da, nu știu ce sticker. A, cred că unul. Cred că știu care. Început. Știu că a început, că văd fundalul Edi. Nu, o dam pe telefon și nu l-am atunci. Da, e de Street Fighter. Da, dar nu știu că ai 4 stickere. Ce full dress mi-a dat. Cred că al treilea sticker. Vezi că e apartamentul. Na, era balcon, la balcon. Fanatic, Cluj-Napoca 2015, Pixiu, Fnatic sau Dreamhack, nu știu care. Fnatic Holo, ăla Holo. 2015, Pixu, Fanatic, Holo. Dar nu-mi dau seama care e Holo. Ăla. Primul sau ultimul? Al doilea. Al doilea e Al doilea. Ba nu. Pixiu. Cred că ultimul, că e mai colorat. Nu, ultimul nu e. Fnatic Holo Dreamhack 2014. Ori acolo este Fnatic Dreamhack-ul ăla cu Sphinx-ul. Ăla e Holo. Bă, nu poți da un inspecting game? Ba da. Care? Uite, Andu arată. Îl văd. Mamă. E șmecher. La numele Landu de pe bombă. Bă, ce șmecher se vede. Numele Landu de pe bombă. Ia. Da, Uite pe live dacă vrei. da, la ăla mă referam și eu. Mergem cu fugit, cu spată, lingoani, n-am mai ieșit. Da, mulțumesc, Andrei, da. Să trăiești, mă uit cu sau primit un dice mode. Pe las că e bine că uite mai au gaură pe unde să apiasă. Aoleu, am crezut că mor. Mai nicio armă mai bună. Mai aveam 10 viață. Bă, de ce veni răzmă tot spuse când mit că bomba e banan? Nu, și aș dau head la lucru meu. Mereu, Ua, găsit. am înțeles. E mai ușor, mă, că poate e timid, băia. Mă duc să mănânc, ok. Bă, cum stăm toți ca gușteri, frate. S-a terminat runda sau meciul? Meciul. Andres, yeah, most first kill sentry fragger. Two toaster. Toaster. Ia uite, mă, 1440 XP. Da, Ce bă. prisma case? N-ai auzit niciodată Și de... 20% baterie. S-am auzit notificarea. Da, știu, mi-am dat seama. Na, dar doctor ăsta, din câte știu era din... cum se cheamă? Ăsta, mă. Mama, erau decât 2 gold, 1 și 1 am... Asta știi la ce mă refer? De doctor ăla, cred că e Din Dead by... ăla de dimensiunea specială, mă. Păi da, mă, tu nu știi din Shattered Web.
Da, e misiunea specială. Uite, intră la Deci el și acolo la vezi la roșu și al doilea caracter. da, pe ăla, din câte știu, e. De Dr. Romanov. Da. Din câte știu ea la rău din șatele 2. Păi da, normal că e rău. La care nu vorbește mereu. A, da? Da. Păi nu cred că ne vorbește un terorist, că noi suntem canteri. Păi, da. Nu cred că ne vorbește un terorist deoarece noi suntem counter. Ăla rău, mă, atunci când ne zice că suntem buni contra așa, da, să vedem ceva, nu știu. Ah. Nu știu, ăla cred că e. Mă, e cam inventarul plin. Bine, nu să zic că este scumpă. În 56, nu pun inventar. 57? 56. Am vândut. Eu am... unde văd? Te duci la tu și prietenul inventar. A, Nu știu, zic de pe bine, telefon. mă așteptam să mă uit la joc. Mă uit pe telefon. Eu am... Inventory... Iar Inferno și mai și pe el. Nu, Și am și 012. ai dat accept? Da. Unde văd? 35 am. Mamă. Hai, slăbuț. Ții și tu o armă. Zi o armă. Glock. Mă cred că nu sunt chestii mai mișto decât acolo am. Cred că Ba deși- da, Nightlife. Bine. E 012. 012? Da. Nightlife? Hmm? Nightlife? Nu știu fin. Nightlife e ăla... Nu, sau... Nu mai știu dacă Nightlife. Ăla cu podul și cu întunecat, așa. Un fel, e mov și are un pod și așa un fel de holo. Moonrise, Da, ăla. Night Ride. Nightlife, prostul le ziceam. Da, dar Night Life la Moonrise e mult. O să rămân pe degete cuvintele astea. Ce ai spus greșit. Ia mă, Negheu. Hai. Da. Ce aș putea să iau? Mă sună băieții. Gami, unde ești? Cu bizon? Da, nu știu, cu bizon. Deci aș cam mică. Să uităm la unul mai ieftin și mai ok. Cât mai e 7 secunde? Nu, Doi 04. Vezi că a început. Bă, costă 0.12, mă, că eu am 0... Ah, am 0.12. Hey, Dar tu la ce te referi că costă 0.12? Eu ziceam că am 012. A, păi și eu tot Hai, 0.12 copii. am. Ce coincidență. Dar băi, Lol, ce poză are ăla cu fața handicapată. Verdele de la noi. don't pick banana. O să-l Bă, dau din- pe ăla mai încet. yeah, băi. Te dui la 0.5 că mă enervează. Ce Dar că... nu vă sunet, mergi o prima dată cu shift-ul și tu. Nu, băi. Am crezut că tu nu erai asta, am crezut că tu erai deja în B, dacă ai zis că... Dacă te pune în fața mea... Uite ce bulangiu ești! Da, Da, frate, îmi furați toți skill-urile. ce mă, că n-ai dat nu ai prins până afară, bă. Uite cât bulan ai. De ce? Deci că FK, ceva fraierit. Da? Uite-te... Edi, Ce? făcut stai kill și eu nu puteți să lași mie unul.
Păi ce vine meu că ești prost? Păi da, atunci când veni să rămâi rași pe ei, te puneai în fața mea să nu puteam să trag de tine, grasule. Ce vine meu că nu te fereai de mine? Bă, nu mai am grafitiul ăla cu... N-are cum. Cu no scope. A, nu. Mi-a 2 hit pe mine. Is it bigger? One peeking banana. Nici nu mă chinui. Ce înseamnă să încarci, bă, frate? Uite-te, mă, frate, de acum încolo mai încarci niciodată. Eu asta, mi-am luat schimb de It's bizon. gonna be A, we think. Pe Arată ce? urât. De Pe ce? bizon. Ah. Bizon. Last one A. Dar oricum nu joc cu bizon, deci. Ia stai Mi se să... pare că ești. Nu știu, dar vezi că nu-ți pe joc. S-a blocat imaginea, sigur. Gata, am venit înapoi. Vreau să intru pe... Bă, dar cum intru de pe CS ca să văd? Cum dau? Shop? Mai am... Nu, că la comunitate ești în market. A, community, market. Ca să nu intru de pe Steam, normal. Nu mai încarci. Păi da, frate, deci de fiecare dată deja am prins frică. Când încar mă aștept să apară unul de nu știu ce colț. De nu știu cât timp s-a întâmplat. Deci Andres nu mai încarcă niciodată, caracterul reîncarcă e obligatoriu. Da, bine, până la urmă te obligă el să încarci. La un moment dat nu o să mai fac de ce să... Da. De data asta n-am dat eu smoke-ul ăla. Aoleu, cum trăsăi. Ia să vedem Counter-Strike. Stai să dau spectate pe ID ca să vadă și am ceva în timp ce o pe Steam. Dar nu vreau. Nu te uita la aia. Închide ochii. Păi nici nu mă uitam, eram pe Steam. Am tras oribil. Ce oribil. Orice om care a tras oribil ar fi tras mai bine decât mine. Am dat vreo opinion despre cum am tras acolo? Nu mă uit pe... Bă, N-ai flashback-ul la cu... microfon, ești prost? Flashback-ul costă 70 de cenți. Nu știu. Atât de scump e. N-ai văzut nimic, Andu. Sper că am dat apă spre... N-ai văzut nimic, Andu. Că n-am dat cu capul de grinda aia. Bă, dar am zis să se duce să mă duce. Păi s-a întors prostule, cât crezi că mănâncă ca tine? Mă, asta e că am început să mănânc foarte repede. Păi da, și mănânci repede și de-aia te îngrași, că când mănânci repede nu digeră bine mâncarea și rămâne așa întreagă. Mă, da, am dau tot hate. Dacă ai hitbox-ul foarte mare, B. n-ai văzut nimic. Nu hate. Deci care e cel mai vechi obiect al meu. Cel mai vechi, Mhm. o cutie. Nu? Nu e o cutie. Un sticker. Nu. N-are cum, skin pe auto, nu. Nu. Am mâncat o tocană de cartofi, jumate de farfurie. Deci a arătat cel mai obvious lucru. Ce am ratat? Spray. Un spray. Pit Viper Souvenir din 2013.
De la sunt funte. Vezi că un AVP pe mid, baftă? Da, nu-mi dau seama, dar n-am adus. Brân. Nu să-mi iau un pistol. Dacă am cum să-mi iau pistol. Pistol, pe ce da, fix acum. Să te dăm o dupe. Bă, ăla nu mai e mai aici. Ce s-a speriat Nu pe mai mine. sunt. Nu mai sunt. Nu mai vreau. Nu refuz. Am stat ascuns, am ieșit. Ai! Am, Bă, am frate, făcut unde sunt pic. alea? Am făcut pic. Așa, aproximativ ca tine, dar am ieșit cu shift, cu shift. Mhm, Și bine, am ieșit toată, am ieșit toată, știi? da. Și a doua oară, mă aștepta unul cu AVP-ul. Și ziua la plecat pe mine, adică mă uitam, m-am uitat puțin mai mult și mi-a dat hit. A ieșit privat pe mine și mi-a dat hit. Da, ieșit și ok. Vede câte 80 de euro cred în FT. Ce înseamnă FT? Îl testi. Ah, Sau? Da. Sper. e... Da, tu ai ieșit vreo 4 hopuri de... Și mă speriai de asta. Ce de ăsta, mă? Ăsta are un nu. Tu erai, mă, mov... Ah! Nu le Aoleu, ce mă speriai, pe cam pe el. Acum am molotov. Unde spre ta? Nu. Da, B yellow go B. E, ia la vei. Da, da. Te-am întrebat dacă dai AVP, dacă... păi n-aveam bani, frere. Factory New FN, Minimal Wear, MW. Vezi că a venit Rush. Te sfătuiesc să nu te duci pe ei, să-i lași pe ei să vină. Băi, mai e unul. Păi știu că mai e unul. M-ai blocat. Oh, uite bă, de-aia nu încarc eu. Ai încărcat și tu la jumătate ani și ai ieșit. Ai, mă, că iese cu shift-ul. Da. Edi, cum se cheamă, scrie la Unturned sau Uncharted? Ah, Uncharted. Care, mă? Uncharted ăla de pe asta. Cum se cheamă, mă, skin-ul ăla de pe acá? Anton? Cum se cheamă, mă? Cum se cheamă, mă? Mamă, e 047, frate. 070 să strâng, ca să-mi iau și un Uncharted. Minimal Wear. Nu, nu. Mai am să mă uit de ceva. Arma, dar nu mai știu de care. MP9. Coe, nu mai sufla, dar nu suflu, mă, în microfon. Edi, Ba, mai suflu. suflu. Dacă de-aia nu ai suflat de ceva timp, dar Păi da, dar zi să-mi acum, că sufli. dar suflu fără să vreau, că țin mâna la gură, la obraz, știi, și respir, poate, sau fac ceva. Și când sufli, nu mai pot. Îmi mor urechile. Și fără să vreau, adică nu-mi bag microfonul în gură să fiu intenționat. Au, te dau. Thanks. I didn't know. Da, 21. Mă l-am replat de pe mine. Să vreau de 21.
Vezi că e lag când intri pe Steam Community. Nu mai intru atunci, că oricum nu am ce să-mi iau. Adică... Am ce să iau, dar nu ce vreau eu. Așa să-mi iau stickere de 0.12, dar... Sapă fraiere. Am dat seama de Vixen și așa pe auzi. Da. Ăla trage spray din mers, ai văzut? Uai, low. Nu! Mamă, deși vedeam decât capul și cred că el tot atâta. Da, uite exact atâta-i vedeam și mi-a dat head. Lag e un avion rusesc. Edi cred că știe de pe War Thunder. Da, hai mă că n-am pe de unde să știi că o să dau pica. Scog. Cum să te gândești că o să dau pica? Deci ăsta cu sta în pământ. Deci o să nu te auzi. Mamă, cum mișca ținta stânga-dreapta. Era și ăla pe short. Ce săritură dinainte să ajungă la margine. Cât târle vreau să dau, cât târle să desenez. Și uite, desenez cu caliu, acum cu roșu, acum cu galben și acum cu verde. Ce făceam de să te spune ce desenea, însă. Nici nu strezi noi. Fii antena că tu faceți... Ești online? Nu. Uite ce om. Nu poate să facă asta. Du-te pe spate, pe second mid, să lămă pe aproape pe că de câte ori n-am făcut eu asta. Îți zic eu până unde să mergi cu shift-ul, până la podul ăsta aici. De aici mergi cu shift-ul. Că te aude, frate. Era în spate. Da. Aoleu, cine stă acolo, frate? Cel mai nepopulat loc din toată harta, cred. Nu că după nu mai pot urmări live. Ce se întâmplă? Ce? Nu, ți-ai zis tu că după nu mai pot urmări live. Zis Andu că vrea să intre pe CSI, dar de fapt nu, am zis eu că nu e online pe Steam și după aia mi-a zis eu că dacă e pe Steam online mai poți să... Bă, dai dat. Smoke ca la... Vezi că eu... Ai de capul meu. Bravo, bravo. Da, MP9 5. Ai cumva... Nu mi s-a părut că ai fac de-asta Star Trek. Nu am Star Trek. Bă, te credeam în stare. Secundă. Shift, că te aude de aici. Vezi că e fix aici. Trage prin ăla, fraiere. Aoleu. Acum, hit, boom. City. Nu City. T. Fugi mă cu... De fapt nu fugi cu cuțitul, că te mai știu eu pe tine cum faci cu cuțitul și dai de ăla. Tu ai boală, tu ai ghinion cu cuțitul când mergi, cum am eu ghinion cu când încarc. Bă, da, ai spreiat. Da, nu am spreiat. Și că se trageți în pește, da, dacă nu rai... Da, am dat din săritură burst. Dacă ești prost. No, fii atentă că nu mai duc crash, stau cel mai camp, stau, ca să nu mai mor din prima. Oricum te pricep. Cât vă duceți? Am dat așa de 4 de 3. O să trească să vin cu tine, a?
M-am blocat în zidul ăla și mi-am luat head. Ai de capul meu. Aoleu, deci m-am blocat în zid. Știi că zidul are niște ieșiri așa ca un fel de piloni. Acolo pe mid și... Nu, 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 nu! Edit, tu tragi cu neghevul. Da. Oh, cred că am suflat iar în microfon, shit. Suntem ok. Știi cum s-a dat în jos în microfon? Mm. Știi vântul ăla puternic că vine o dată pe an? Știi? Poate te-a văzut? Așa este. Funny moments. Da, funny moments, ai văzut? Făceam 360-uri în full flash, pe Ia să n-aveam iei full VP. flash. Și mă blocasem în zid. Uite-te sus aici, poate... A, nu e. City, Eddie, vezi că vezi că mai sunt doi, Eddie, e ok. Neghev. Dacă avei neghevul, îl murai pe ăla. Am vrut să mă duc rapid după colț, știi, să... Ci că Ro Gamer Sandres knife in a gun ceva. Ce? Te N-ai scos... Da, că am scos cuțitul când ci că Eddie se trage în pești. Am zis, mă, Eddie, trage în pești. Dacă nu mă... Când noi murim. Dar nu te bei și tragem pe aici. Da, chiar vreau să mă rugăm să trag în pești. Bine, acum te-ai gândit. Păi da, că până acum mergeau 4 bești și vrei să mă duc. Ia să vedem ce se întâmplă. I-am luat țeapă. Nu știu de să ne-am dat 86. A, LOL! Ești Ia. nebun? Am pus să eu nu-i văd. Abă, da, uite-l. Ia uite-l. Uite. Dar nu se ridică instant. Da, păi nu că Parcă se ridică după ceva. până mor de rază. Tragi în ei, mai stau 5 secunde și după se ridică. Da, vezi că mai ai un pește aici după colț. Da. A, tu Stai. mărești? Stai că acum ne invit să te ajut. Uite mă, pești mor și sunt de-aia goldfish. Sunt de-aia, dacă îți pui dorință să câștigi, o să câștigi. Haideți să ne punem. Ia uite ce mușe stă acolo. Dar leagă rep, adică, aoleu, ce prost sunt. Am zis să leagă la pești. Pești aleargă nu noată? Am notă repede văzui. Light Trail. De nu și pe asta. Ce imagine are Ior. Da, cred că e ăla deja meu. Da, ăla. Ăsta. Scuze, dacă dau aș dau aici. Bă, dar cât costă? Vreau să-mi iau schimb pe Deagle, ia. Ce să... MP9 Black Sand, what? Deagle. Mi-i place. Și am Nu trebuie să scrii Deagle, poți să Deagle. Cum se scrie Deagle? D-E-S-R-T-E-A-G-L. Ce prost sunt, am scris Deagle cum se aude. D-E-S-R-T-E-A-G-L. Desert, Vezi, am început. știu, dar de 2 search ca să-mi caute până... De ce te... What the fuck, Eddie? Ce e cu movementul ăsta? Aoleu, l-ai văzut pe ăla? Nu, că eram cu spatele. Mai bine. Ori mă duc să-l iau pe ăla prin învăluire. Da, deci. Hai că-l mai iau. A venit, mă aștepta după un stâlp. Ești nebun? Un skin mother în sensul de nămol. Costă 0,14 mi se pare sau nu știu. Uite ăsta. Nu știu dacă Andu-l vede, dar eu-l văd. Bă, măcar când ești tu live nu mă plictic că am cu cine vorbi. Da, într-un fel sau altul. Da, bine, mai mult de Aoleu, mi s-a blocat. Aoleu, ce... Da, uite, îl vede și Andu. Da, dar într-un fel e trist. Da. Mi-am luat full flash. Ajută. Bă, tu ești ce prăz. Bă, parcă am vrut să sar, m-am crezut că am... Nu vreau pe aici. Tu mergi direct. Am crezut că am timp să sar și bine că tu ești cu vezi că e la butoi. Așa să fie la butoi. Bombe.
Oh. Bombe. Nu, doar de și moare. Rage quit. Sfânt, sfânt, Ah, sfânt. Cum se auzau gloanțele? Sfânt, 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 sfânt. Da. Ăștia am înțeles. They are going gay. Îi vede popou. They are Știi că niște desene pe Nickelodeon Pinguin din Madagascar. Mai știi? Order? Mai știi, mă? Da. Și erau veverița aia mică, maronie. Și cu ăla, regele, cum îl cheamă? Julian, parcă, Julian. Da, mi se pare că Julian. Și, și zicea ăla ceva, nu știu, avea el vorba cu popou. Dar nu mai știu dacă regele Julian sau veverița aia mică. Nu, mi se pare că e Mortis. Da, nu Mortis ăla, boșorogul ăla. Sau nu, Mortis era la micul, da. Dar cum îl cheamă boșorogul ăla? Pe maimuța aia, nu era bătrân. Nu știu ce era, dar era unul bătrân așa cu un toiag. Mm, Dar erau fain desene, îmi plăceau mult. Sim. Și un cerc egal 360 înseamnă că pătratul egal cerc. 90 ori 4. Da, băi, ești nebun, are tot 460 de grade. Adunate. Ce? Metoda de lua 10 la mate. Deci un cerc are 360 de grade. Și un pătrat, Exact acum. un cerc No are... way. Oh, Nu mai zi acum. un cerc are... Ăștia își fac joc de mine. Un cerc are 360 de grade, știi? Și am plecat. Și un pătrat, suma unghiilor unui pătrat are 360 de grade. Rezultă că un pătrat egal un cerc. De mai am de să mor. După intre face un kill, se împărte de 3 ori, 4, Și acum fii antenă. Foc, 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 foc. Ai văzut? Da, de să mai ai unul. De să mai ai unul. Mai erau 2. A, bă, nu era mai erau 1. I-am dat 2 damage. Mi-am dat 75 în 3 uneia și a luat Tasiriș. Hai că ăsta n-are pistolul pe care îl urăsc din tot inima pentru România. Bă, dar ce camp, ce AFK stau amândoi sau am eu lag? Nu, n-ai. Aba, mă, cum se mișcă. Și că Mortis era boșorogul. Ba nu mă, parcă Mortis era copilul ăla micu. Ia stai că mai pe Google. Asta făceam și eu. Da? Și cine e? Ia zi. Ce am pic. Mortis from The Penguins of Madagascar, scrie, sau din scrie în română, dacă poate îți dă și așa. Mortimer, mă! Mortis era ăla și Mortimer. Rush B. Da, mă, bă, ce vremuri. Eram pe aproape. Mortimer. Aoleu. Spate. Eram. Hai, boost. Hai că boost. Gata, crești la CS. Gata, m-am adinat. Mamă, ăsta are full stickere faze clan. Avantă, are Ba nu, era cocoș. găină. Un cocoș pe ăsta, vezi. Găină. Sau ăla cu avatar Doi. cu copilul ăla cu săgeată albastră în cap. Da, mă, și ăla erau șmecheri, mă uitam în fiecare seară, aveau 3 sau 4 episoade, nu, 2 sau 3 mi se pare că erau episoade. Care? Avatar cu săgeată albastră pe frunte, așa, știi, și era kill. Nu prea m-am uitat la Avatar. Mamă, mă uitam, îmi știam toate, cred că l-am terminat de 2 ori sau 3. Și avea bizon la care zbura. A fost genial filmul. Știu ăla, dar nu prea m-am Și mă uitam și la Big Time Rush, mamă. Îmi plăcea de da. fata aia, lui Kendall, cum o chema? Păsăra lui Kendall, îmi plăcea. How the fuck does he know? 2 episoade la 11, da. Și la iCarly, ăla era târziu. Nu știu când, dar era oricum noaptea. Sau ia stai să mai spun. Sau aia cu Victoria... cum se cheamă? Fan. Ești prost? Victoria Lifan.
Cum o cheamă Era pe aia? nu e Victoria, e Victoria. Victoria ceva, că avea o trupă, știi, și nu mai știu cum se chema. Sau stai să mai aduc aminte de altele. Eu, știi, eu nu mă uitam, ești prost? Bedi, o jumătate de oră am încercat să te evit. Shift, copile. AVP mid. Stai măcar să dau o flash, mă, știi? Mă urc eu pe la geam. Da. Almost apartments. Nu înțeleg, ăla se uita acolo. Ai, bă. Era acolo pe soaba. La ce? De asta mă uitam mai eu. Și de ce mă uitam numai pe Nickelodeon, pe Disney Channel nu mă uitam, nu-mi plăcea. Păi nu, că am dat inspect în game, că am văzut cum arată. Și pe Cartoon Network. Da, pe Cartoon Network mă uitam când eram mai mic, așa da, adică mai mic decât când eram mic atunci și mă uitam pe Nickelodeon. Mă, că Gumball și lumea... Da. Gumball și Darwin. Nu se zic Gumball și Darwin, cred că... Minunata lumea lui Gumball. Da, muritoarea. Da. Ed, mort. Îmi dau cu ridicare. Da, minge de gumă, Gumball. Și era una de nucă, știi? Peanut de ăla. Cine e Penny? Da, Penny și într-un episod avea un păiangen, știi? Și mi se pare că l-a mușcat pe Gumball și s-a trezit în spital cu... Ba, nu mă uit niciodată acum. Nu mă aștept să stea nimeni în spotul ăla. Mă uitam pe ăsta la altul, nu mă uitam pe tine. Sau ce desene mai erau, mă? Nu, dacă nu sus. Ce desene mai erau pe Cartoon Network? Ce să mă uitam. Bă, frate, deci, la câte erau și mi-am dus... ăla, Adventure Time, dar pe ăla mă plictiseam așa. Da, adică erau niște ombre, erau ciudate. Da, boring. Și laboratorul Dexter, mă, da, mă, uite, Sandu. Da, nu știu. Cu soră aia care... Hai, proastă. Da. Aoleu, mai mi-au multe grenade, mai 2 grenade. Oh shit! Aoleu, mor. Incendiară. Mai am 20. Bă, deci eu mai am 30 viață și full... Mi-am luat toate 2 damage numai din... chestii, din troubles. Ui. Mă duc să mă arunc pe geam. Păi să de... Uite-l pe ăsta, pe ăsta nu-i mai este și mi-a luat și nu pune un oară în problem și... Bă, dar eu mai am skin-ul ăsta Boreal Forest, stai că mi se pare că mai am. Tom și Jerry, Scooby-Doo, da, lasă, ăsta era de la clasice. Na. De asta mai... Îmi place că a scris Scooby-Doo așa, Scooby-Doo. Îmi place că deci am început să mă uit din nou la următoarea lumea. Nu pot acum. Uite cum se duc ăsta. Ce să văd? N-ai... Acum dau un pereche. Da, văd, da, tu te uiți. Era siderul ăla, mă. Erau 6. Nici nu era toată echipa, erau mulți decât... Nu, dar merge cu incendiarea, bă, da. Bă, ce bă? Mamă, cum să mă duc la înțelegi că neghez. Animalele vas pe fiate în afară de câine și măță. Mă întreb sau ce? Bă, și mai știi că pe mine mi-a erau filmul la desenele la frații Krat. Da. Bă, le erau pe fratele mele. Bale. Da, și ne ziceau da, ne ziceau chestii, frate, deci care erau informativi și îmi plăcea că avea o navă spațială în formă de testoasă, știi? Avea nava aia cu care zbura în formă de testoasă. Da, în formă de testoasă.
Frate, ele erau pe fatele mele. Era foarte mișto. Al meu e vâlpa polar. Bă, al meu, în afară de câine și pisică, stai să mă gândesc. Bă, îmi plac... Contează dacă e periculos sau nu e Outro, periculos. Nu, Molly, nu, banana. orice. Bă, eu And cred că what? lupul îmi place, care seamănă cu o vulpe. Go away. Și ghepardul, că... Aș vrea un urs panda. da. Ah, da, bă. Shift, La, shift. ghepardul îmi place la... Ghepardul îmi place la aptitudine și tigrul îmi place la fain cum arată. Bomb, go, plant. Și că bongo plen. Du-te de plane. Și asta, uite încă. Aoleu, e Stormul, cel mai oribil skin din joc. Băi, și mai îmi place Koala. Are nasul ăla fain. Koala, nu Koala, da, Koala. Ăla de mâncă cu nasul ăla ciudat, mai măricel așa. Gri sunt. Mi-am adus aminte. Sunt dragă. Hai mă, că stăteam după păsiți Da, e urât rău skin-ul ăsta. Aoleu, ăștia vine rush pe noi. Go away, go What away. the fuck? Cine mă bloc? Ok. Unii oameni țin vulpe pe la de companie. Da, unii țin și porc, am văzut eu numai pe ce canal. TLC parcă. Avea un porc și avea rochiță și Unii țin chiroței. și urși. Da, bine, Unii țin și lei. ăia nebuni. Da, ăștia sunt foarte rari. Nu știu. What the fuck, cum făceau asta, așa făceau. Ce-mi place. Și nu le Ce înseamnă să te uiți stânga-dreapta? Vezi ce înseamnă? Bă, frate, lași care wall. Cum ieși direct cu câtârlul bine? S-aș putea avea șans să fie acolo, așa aș fi făcut și eu, dar... Parcă prea de tot. Cum ești direct cu trândul? Bine, am pe șansele, așa am să și eu, dar... Merg cu câtârlul din bază să fie antenă. Nu, cred că e asta are. Nu, că am avut pe poate altă rundă. Îl știu pe Apan cu porcul de pe TLC. Vine raj de pe banană. Help! Aoleu, frate, ce să-i faci, mă? Pe ăla cu porcul de pe... Da, ăla. Hai să mai pe domnul Edi cu AVP-ul. Sorry. Tastatura și corectorul vieții. Da, m-am uitat, dar m-am uitat foarte repede. Vei cartofi la 50 de lei kila. Nu, cam. Și un pic cam ieftin 50 de lei, nu știu, am zis mai pui preț, că așa o să ai prea multe vânzare și o să mi fără marfă. Eu înțeleg cum nu i-a dat head, frate, aveați snapă capul lui. Nu înțeleg cum ăsta nu și-a antep din prima. Eu Ai zis ceva? Nu s-a luat tap. Păi de fapt da. Îți dai Gucci. practic orice glonț cu AVP-ul de acolo. Da, e cam tap. Am uitat să mai pun sticker. Uite, în direcția să mergem noi.
În caz că nu v-ați prins. Eh? Ups. Sorry. Nu au probleme. Da, am auzit, da, cu gura închisă. Nu, e 15-9, dar deci nu au problem, că e dat la. Păi i-am dat la mă cu... Ăștia erau cocoțați unul peste altul cu AVP-ul. Mai foală. Long, one long. Aoleu, vezi unul long și unul mid. Mă duc pe ăla pe long. Îți dau VP-ul să te duci? Nu. Hai că mă duc. Mai găsești 1000 de prin ei, dar în rest sunt, păi sunt la pachet 1000 de alea. Sunt în caz că n-ai bani să-ți animal de companie, ți un cartof de la și te crești 1000 de. Și după aia apar pupulași, fluturași. Bă, ne bat ăștia, ne bat cam grav. Ne-au bătut. Eu, e 15-9, tu și el să n-au problema. Mă, ne bată ăștia. Hai, Ne cât bată XP iau? 600, 23. Nu au făcut nici Oh, mare like lucru. Prisma Case. Prisma Ce-am Case. luat? Headshot percentage. Am fost pe ultimul loc. Tu trifeca. Avea 2, la 2. Toți cu cuțitele în mână, că murirăm toți. Frate, la cu skin-ul roșu ne strică toată combinația. Uite, toți suntem cu băscălia pe cap și cu ăla pe față și ăla. Dă-i, mai dă. Mă duc să mănânc. Și vin înapoi. Să nu trezim. Mândra e, spun... Nu o să trăieze mult. Andu, vezi, poți să... Îți dau eu mesaj pe Instagram când poți să intri pe live, dacă mai intri, mă duc să mănânc. Nu, și mă dau pe... Nu, pe...
Gata, am venit. Mă auzi? Bine, Andres, ai venit? Nu. Na, bine, asta e mă. Ești prost? Se chiar te dea pe... A, nu. Intai pe discursul ăla că te dea pe mult, că te crede, asta e. Știu, și eu mă dar Frate, ne va să jucăm doar pe toate e Office ferm. sau să Mirage. Eu... Da, e 11 la noi. Dar am de 10. Sau Wow, ce șmecher e skin-ul ăsta, oh shit. Ia vă 10, cât 12 costă. nu sunt puțin. Hai că nu e 25, a, stai, Factory nu e 25 de euro. Și cel mai ieftin e? Mă spune Andu cât e, spui și mie cât Pentru că... la... Bă, da, dă-i pe ăsta. A, Battle Scared-ul e 1 euro și 84. €1,95, 3 euro. Ia, Ateris. Bă, am dat start. Da. 2 euro 85. Da. Și e Battle Scared, de la Minimal Wear 6 euro. Mamă, băi, e scump. Stai, stupid corrector, get some help. Bă, da, câștigarea ultimele 2 meciuri sau... A, unul câștigam și unul pierdură, nu? Un win, altul win. Ești pro, jucarăm 2 meciuri de competitiv, nu 3. Știu, dar cel de ieri, când am mai jucat, nu ieri, Ești prost. nu știu ce am zis. Duminică. Este. Duminica trecută. Deci, practic, eu aveam 2 win și după un lose. Că de ce nu? De mai intrat pe CS, că am văzut skin-urile pe arme și... O i-am dat de player în meciuri. Ce? Voiam să intre pe CS să ne arate skin-urile pe de doctorul și cu fata aia. Nu. Da, Păi, poți să dai inspecție de inventar. da, da. Dar chiar poți dai inspect la skin-uri, la caractere? Da. Ba văzui și doctor mai de mult și... Poate ia, poate am unul acum. Ce să ai, mă? Ia am testat băgat. Am testat, hai te bagă și pe tine, că ești ultimul. Hai, da. Te-a băgat și pe tine mai repede și gata. Vezi că omul se dea copilul cu bază la ei. Și că după ce se termină operațiunea, mă fac milionar, păi o să devinesc cu un pe skin-urile astea? Da, da. Dar să nu le vinzi chiar acum, chiar după ce se termină și o să le mai lași așa câteva luni până se vând, până se scumpește și mai rău. O să fie skin-uri relativ sau puțin doar operațiune și... What? Ce e aia? Ce e aia? În 2015 medal. 2015 servicii medicale. Păi da. Să fie, da. Bă, e șmecher ăsta, îmi place freza lui. Nu mai trage!
copil prost. Eu trăgeam. Mai are unul viață, mă sun. Hello, team. Hello. Hello. Așa a zis. Hello. Am avut drag, am apăsat și click, știi, să văd tipul, să mă uit. Și eu în același timp. Hai de Andres, mișcă-te. Andres, cine are culoarea ta? Ha. Care ce mă, tu ce pin? A, ăsta. 2015. Ai, cât de prost am tras. Puțin pe el. Nu știu cum am. Sunt în spate. Spate-o. Nu de ce am încărcat? Că nu aveai gloanțe. Da, da, mi-e frică să încarc. Da, dar nu știu să am după ei. Unde să nu drămă? Da, cel mai drăguț, cel mai șmecher cum Mortimerul meu. Ce pistoal? Am 2 stickere pe el, fraiere. Ah, tigre de pistoal. Și am și skin pe el. Am ăla cu Deci veverița. am schimb pe el. Am asta cu sacri. Asta cu sacri, păi nu știu dacă știi povestea. Ce poveste, mă? Te-am mai zis odată, cred. Da, da, m-am mai uitat odată, cred. I-a dat lamă, what the fuck? What? Nu știu exact în ce an. Ok. Așa, continuu. S-a întâmplat un major, da, nu știi? Un ce? Un major. Un Da, heist? Un ce, mă? un major. Ce e ăla? Bă, la CSGO, meciuri. Hai să mor când ai auzit de major. Nu. Niciodată. Și prost? Așa, continuă. Majorurile sunt meciurile oficiale între echipele mari. A, așa. Și acolo, a dat defuse. Cât timp eram și se trăgea spre el A, da? unei bombe și fix atunci când a dat defuse a murit. Era cumva pe overpass? Da. Și Gata, în A, acolo unde era balconul? da, da. A, Nu chiar. știu. Era Mi se acolo. pare că e și un graffiti. Un Da. desen pe acolo. Da, graffiti-ul ăla e memorie. Păi și se trăgea în el și în foc și tot a reușit să dea diffuse. Da, Ma, asta e ceva. și de-aia îl posedă. E mișto, dar o poveste interesantă. Nu e în schimb Dar așa. niciodată am uitat să văd ce e. Ia să mă uit. Cum arată el. Adică desenele de pe el. Ia, sacrifice. Bine. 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 Mamă, cât de greu să excancă când sunt pe Shift Tab. Ia ce? Easy. Cu asta? Easy. Așa a zis. Ce că nu se trăgea. Lisandu. Da, nu. Încă de 6 deja. Dar nu știu cazul. Do trás. În orice caz în puterea. Ăla cu scout avea hack. Are. Puneau mă pe amândoi ăla. Da, are. Are. Am mers o shift-ul jumătate de kilometri. Am ajuns pe lângă. Ce s-a zis cu de tine de pic? Tu l-ai văzut pe ăla? A, la scan chat, am înțeles. Ce s-a NS? N-ai o să presupun. Ești prost. Nu știu ce înseamnă. Ce să știu toate presuptările din lume. Ia uzi-l. Asta de la Gucci.
Aia sunt prin bază pe la cantă, unde naiba sunt. Cum era USO? Cel mai bun smoke. Trebuie să mă duc pe el. Nu e că tu ai bătut hacker, dar nu ai bătut pe ăla. A, uite mă, deci e o poză și are aripi cum ar veni. Are aripi. Și uite foc acolo în față. Mă e pe pistolul tău, sacrifice. Mm. Deci e un cantar cu aripi în spate, nu înțeleg ce ăla au aripile. Un foc aici în față. Nu știi de ce are aripile? Don't trash guy. Mi se pare că era ultima, sau 15, nu mai știu cât, Ah, 15, ceva de genul. Practic a fost să da, aripi. nu mai știu exact, o să mă zic greșit, pentru că nu mai știu sigur. Don't trash green. Bă, ăsta mi-a furat spotul. Nu știu, îmi spui dacă e greșit. Wow, Ah, da. m-a venit hackerul ăla. Dar măcar puteai să spui Report că Aaron. Bă, ce să-i zic mă, că direct a ieșit cu ținta pe camera tu în hit, ce să-i mai zic? A dat pe lângă. Sau, a, nu la... Cred că l-a nimerit, da, prin ăla. Bă, asta nu știu să tacă. Și din... Ia, stai că vreau să văd câte de-astea are. 2015, 2018, 17, 16. Mamă, are din 2015. Are până la 18, 19 n-are. Nu are cheat, nu, n-are. Care e? LOL, what the fuck, Andu, uite, mi s-a bugat ținta. Cum îți arată ținta? Jumate, aproape pe jumate de ecran. Ce buguită e. Cred că am făcut eu asta, știi, și cred că de la asta. Nu e... Guys, don't trash. What the fuck? Nu e chiar atât de băguită. Da. Știi cum mi-a arătat? This is team up. Știi cum mi-a arătat mie? Bă? Știi cum mi-a arătat? Cum? CD must take it hostages. Okay. Don't La trash. partea de jos separat de partea de jos. Adică practic n-ai nicio idee unde se joacă. Cum bă? Don't trash. Bă, dar nu era, dar nici nu era, nu suntem rași acum. Noi doar apărăm blocurile pe unde ar putea să vină. Andy? Frate, de ce vine mereu hackerul pe la mine? Andy era ultima rundă atunci când a dat la bombă. Bă? Că nu mai știu sigur. Cum a întrebat am despre ce am de zis. A zis că nu știe. Asta mai se uită, mă. A, stai că tu nu muri și mă uitam pe ăla, nu o să mai pe tine. Ce mai info? Nu. E unul pe main hall. A, dar la uși tu. E acolo la... Dozatorul l-a răsturnat. Sunt doi. Bă, nici nu-și vedeai capul. Da. Main come take an AWP? Right here. Ia tu-l pe ăla, de ce la... Pe ăla cu skin mai și Ei, vrei și skin. Dozatorul de...
Esse Mișto. Poți să vezi și dacă ai inspect, practic. Nu inspect, dacă ai inspect în meniul lor, Mhm. nu apără. Dacă dai, și nu știu exact, dar mi arăta, chiar nu știu, nu știu în română, umbra de la, așa, umbra de la, pe What corp. the fuck? Cum n-am uitat asta? Nu mai e nimeni aici. Eu unul la aici, la mine. Da, acolo e. I-am dat 65. Mai greu. Am găsit 35. Mami, că m-am omorât. Dar nu mai suflă de ceva timp la mine. Sau, nu știu, la mine cel puțin s-a mai auzit ca suflă. Poate suflă așa puțin, dar nu auzit eu că în loc Că ești mai sură sau e la că ești... Discord. Nu, s-a auzit la Discord. What the fuck? Mhm. Okay. Nu, nu știu eu. Hai, să mă și de că. Mi-e frică că vine ăla de aici. Nice. Eu era unul la mine. Cred că mai e și altul, dar n-aș putea nu știu. Nu mai e și altul. Da, îl vedeam. Ultimul cu geamul mare. Este de pe acolo unde e portocaliu. Eu sunt portocaliu și copil. Stai, cum mai... De era Poate nu mai știe. poate. În același timp poate că știe. Era de gol. Nice. Ia pe ochi, spate. Ce? Uite cum flink de donații. A, păi dar cine să... Dar mie sau păstrezi tu? Deci pentru ochi. Ia, Dar nu să faci treabă cu LED. să sperăm. Ai făcut treabă cu LED, mă, bravo. 20 de secunde am intrat pe mare. Nu știu, fugeam. Cred că am avut mare hack, dar... Asta ce face, mă, pe aici cu mine? Cred că amândoi, cred. Amândoi. Doi, cred că sunt acolo. Asta pe pe tău. Da. Ia uzi-l. Mamă, erau toți aici. Deci, dăm...
și de bănuți. Da, păi da, nu vreau să-mi pun, că... Frate, bine că mergeți cu arma în mână. Edi, Nice. Edi, Ce? mi s-a întors roata. Mai știi că acolo de-ai murit tu instant. Aoleu. Aoleu, ți-a neghev. Vezi că vine. A sărit că au căzut. Frate, ai văzut ce wall. Vezi că mai e unul. Da, ăla cu hack. Hai că am făcut 3 kill. Unde era mă ăla? A, ăsta. Ce sticker are ăsta pe AVP? Mamă. Asta și poți să alegi cât vrei, că asta oricum are wall și te vede. Da, acum serios. Ia, Nu puf. poate să aibă, nu poate să aibă și Ești prost? Sau, da, depinde, că am văzut că uneori trag și... Dar nu cred că are aim și n-are wall, că ai văzut că Deci mi se de l-am pare că omorât de are multe ori. Da. Dar uneori nu avea cum să mă știe într-un moment. Sănătate. What? Mamă, aș putea să tragă. What? Zic că, what? What? Ghiși care e cel mai scump caracter. Doctorul. Nu. Care? Femeia. Okay. He is Femeia? very good skill. Are ăla nostru 4 kill-uri, 7 dead-uri. Merge bine. Ce faceți, mă, cine a raș? tras în spatele meu? A tras un prost. Și m-a întors în Uite, iar l-am spate. omorât pe hacker. A tras. What? Cum l-am omorât pe ăla? Văzuși? L-am omorât pe ăla, am dat doar așa, l-am... Ești care al doilea cel mai scump caracter. Oh, shit, am luat ăsta, lucrul ăsta și eu, ăsta n-a stat track. Ești care al doilea cel mai scump caracter. Doctorul. Da. Ești al treilea cel mai scump. Ăla, counter teroristul ăla cu barbă. Exact, da. Ia mă cap. N-am pus la ușa la head. Mă venea să semnale la mă. Nu mă uitam pe zi. Little Commander Ritzel. Hai că n-am 15.000 de bani. Ziua armă. Vrei drop? Ziua armă. SG. Băi, dar nu și bani. Ți-am dropat SG, prostule. Ah, bine. Acest CG aerial. Da, aerial. Pune să te lucrezi cu lama. Ce om, frate. De ce vine mereu ăla cu lama? Că mai vine toată după mine. Ce că vă vezi că vine unul cu lama după tine. Lol, what the fuck? What the fuck is that? Uite pe ăla ce urlă. Yes, cheater. I think. Yeah, I know. Ăla e nervos What the rău. fuck? Thomas ăsta? Nu, ăla la altul, de început să... Cheater. Nu ăsta, cred că ăla... Report. Oh, o fi ăla... Am înțeles. O fi ăla cheater, dar și ăsta trage...
took damage 3 enemies before dying. Cred că mai mi-au dat pe 90. Eu joc pe 90. Să-mi iau fix aceasta. Stai pe asta. Oh shit, i-am dat drop al Nu meu. mai după aia, că e dată lui. Oh shit. Hai, îți dau o runda viitoare drop, că mai am 7000 de bani. Hai cum mă discută cu lui pe skate. Mai că dă 0 damage. Hello! Bă, nu e jumate. Dacă aveam o armă mai bună decât făcea. LOL. L-am omorât pe ăla și avea... Era jumate ăla. Ia te-aș că să văd în ce... De că merge cu shift. Spate. La un ce I-am dat damage, ești nebun. era al tău, l-am auzit pe al tău, practic. Vezi de ce armă mi-am luat? Bă, Da. vezi? Da. Cea mai bună armă. Vrei drop? Da. Nu, invers. Mulțumesc. Bă, ce om! Copile! Alo! Cheater, I think. Cheater, cheater, ai bine. Oh. După ce ne-a dat doar tape-uri și așa, e doar crede că e cheater, nu e și sigur. Da, bine am să mă ala, bă, Ce mă speriai de tine? Deci, bă, ai să iei direct așa. nu mă schimb pe care îți place. Nu mai am uite-te ce skin aveam. Oh. Mai îmi place Ia-l. și decimator. Mi-mi place și decimator. Mă gândesc și eu. Bă, da, e aici, unde ești tu? Bă, și fără ăsta ai... Hai, da, dacă tot... Oh! Nu. Și-ai la fără. Să nu fac niciun kill cu el. Am 20 de kill-uri, frate. De când altă autonă n-a mai murit. Ia uite-l, 1. Hai cu ace-ul, Eddie. Unul și aici Free Fire pe mine. Free Fire nu e ultimul alt pe mine. Au, ma. Ia da la mă. Ești prost? Ăla e prost, că mai am 16 viață și mai și trage mie. Tu unde vine mă ăla? Ce mă speriai de-al meu? Nu e, nu, te duci deja. Bă, da unde? E doar cu echiperul tău prost. Eu nu mă duc pe ei, că n-are rost. Frate, țin 3 locuri diferite și nu vine pe nicio parte. Glock. Mi s-a părut că se numește Glock Home World, știi? Ia, Glock temă. e în bază, mamă, unde e? In his base. Cică in his base. Mă duc în cealaltă parte, poate iau state cu fraier.
Am Da, înțeles. clar, Jumping, jumping. nu te băga. Hai că și-a făcut treaba autonobul ăsta. Hai sclavagitul autonom. Și că you are in hostage rescue zone, what? Hai să dăm un head. Ce să facem? Să-ți dăm un head. Da. Ce mă speriai de o umbră. Bă, tu nu lași. Aoleu, mi s-a blocat jocul. Ah, ok, gata. Bă, e nasol când e terror, e hackerul la terror. Aha. Vezi că e în what? Bă, dar voi nu ținurăți, mă, zona. Pardon. Vezi că e pe aici, pe undeva. Da. Te-am întors mai la tine. Mergeam la tine, să-i dau. Mamă, deci... E nasol când e hackerul la terror, știi că el stă chem și ne vede prin wallhack și imediat trage, știi? Când e la cantă trebuie să pușeze el, știi, aici trebuie să pușăm Am noi. zis acum. Hai, reporter. Acum văd ce nume are ăla. Thomas A.K. Kenues. Și ce Kenues Raccoon. Cine Era e? un jucător. Thomas A.K.A. Kenues. Da, am văzut, dar cine e Kenny ăla? Kenues la timpul ăla a vrut să fie mai bun jucător de cu AVP. Da. Mai bun decât Bine. mine? Da, cum era e și foarte bun. L-am omorât pe hacker. L-am omorât și pe al doilea hacker. Bă, mi-a furat kill-ul. Ce n-asumțit, bă. Top Dog stage ăsta cu tine la noi. De unde sunt? Al doilea în baza? Da. Găsesc că vă dau molotov. Da, nu, că mi-au bani. Vreau să vă dau molotov prin geam, știi, să vă dau la... Oh. Ai dat cumva tu? Da. Cel mai bun molotov. Da. Cred că ai dat mare hit la tău. Nu, că nu mă arată în chat. Să te uiți. Și acum mi se pare că o să-mi iau head. Acum te Mi-e frică... Nu, a, uite, ai văzut dacă încărcam? era pe încărcat. Laha. Fugi, te-am spus. Dacă fug cu cuțitul nu merg mai repede, nu? Nu, mergi la fel. Bine, ar fi bine să te uiți și puțin în spate. Că fugi la fel de repede. Ești pe Mă știa. vezi. N-apucai. Ai văzut, mă știa. Da. Am zis, Am o Hai că surpriză v-am pentru cărat tine. meciul ăsta. am o surpriză pentru tine. Oh, vrei să-ți dai altă surpriză? Oh. Ai skin pe Scar? Nu am avut pe știa, am menționat skin. Mamă, ne-a rupt, ne-a omorât la amândoi. Bravo. Ia uite ce face Eddie cu AVP-ul meu, cu cadoul meu. Ah, shit. I-ai dat-o, i-ai dat-o.
Nu! Da. Îmi face telefonul, zici că... Da, și mie. Ia uite ce zice la în chat. Da, cu fresh. Aha, da, ce... Și activa hack-ul și acum ne bate. E foarte amuzant. I love you. Da, hack, da, eu sunt doar foarte bun și este ce... E, bine, a făcut o picură, a dat două head. What? Cum i-am luat damage? Ai bă că i-am dat head, i-am dat 97. 1, 3 HP. Just 3. Ai zis 3. Ai zis 3. Lasă-mă că mă concentrez să câștige asta, poate ne dau ăștia egal. Ce vreau zis sunetul ăla? Da, scopul. Nu scopul, alt sunet. Cred că de la televizorul meu. De parcă ar fi picat ceva. Nu, Nu. Head. nu cred că era din joc. Două. Erau amândoi aici, frate. Hai bă, mă duc cu pe 90 pe ei, Și ce ăla să... care nu are hit. Hai retiraș pe aici, pe spate. Dă-mi, mag 7, mag 7. Băi, dar n-ai bani de nimic, bă. Dă mag 7, repede, bă, așa. Stai, spune așa, spune și vine aici. Ia uite, venirăm toți, așa la cu pistolul. Nu e niciunul. Ce-a fost cu glonțul la Edi? Sparg un gemuleț. Ah. Nu, s-a pus în fața mea. Ai, bă, că am început să trag, cum omor. Ai văzut? Erau doi acolo și nu mori nimic. Edi, dacă ne bat. Bă, da. Dacă ne bat, ăla muri în foc. Eu nu aveam cum să trag după ei, dacă stai să te gândești. Dacă Era erau la... în fața mea, fix în fața mea, care a refuzat, frate. Nu, să stau mai safe, n-o să mă... Adică o să-mi iau pe noi, dar nu o să mă duc așa raș. Cu frate avem o rundă și ne-au luat 3 runde la rând. Dar frate, n-ai cum, că are wall hack-ul ăla. Nu, abia, știi ce abia aștept să mă... Nu te mai dura, stai calm. Ca și cum nu am câștigat dacă am luat runda asta. Ce? Bă, nu te mai dura așa, bă, frate. Ce, nu trebuie să mă duc, să mă duc așa, dar... Bă, what? Ah. Gata. Până aici le-a fost. Trifeca. Nu, bă, Master. Hai, fac și rank. Nu făcui. Master, știți, am 17, Cât mă? 17. Da, eu am 3 și uite mai în TV fix 107. Mamă, uite gold. Uite, ăla hackerul ce e? Era gold 1. Da, tot avea hack. Era Gold 1. Edi, mai stau 10 minute, hai să băgăm un wingman cu scouturile. Poate de dat, poate weekendul ăsta nu mă te face pe tine, praf. Da, trebuie să Te dui prostule. mie nu mi se pare.
Mi se pare. Edit a băgat? Nu? Mie mi s-a blocat. Că am vrut Nu să dau da. alt escape ca să intru pe Google și mi s-a blocat. Nici măcar nu loading. Ah, shit. Crezi că a dat crash? Nu Ctrl Alt Delete nu funcționează. Ah, ba da. Task Manager. Ah, gata, și ai venit. Cred Shift Tab. Ah, lasă, nu mai încerc eu Shift Tab. Da, uite, gata, a pornit.